Ok, suntem on, bună seara, suntem pe YouTube, pe 13 TV, cum spunea Lenin, subscribe și iar subscribe, suntem live pe 103.4 la Radio 7 și suntem live și pe Facebook și suntem cu... Mie îmi place să văd lucrurile americanește, suntem cu două rockstaruri în studio, Costi și Nelu de la Iris, bine ați venit! Bine v-am găsit! Mai aproape găsit. De microfon, vă rog! Păi cât de aproape, așa! Măi, o să vorbesc cu Costi, căci cu tine tot am vorbit și cu tine nu deschid acest... acest subiect este închis. Măi, eu cred că o unitate corectă de măsură a unei trupe rock este numărul de groupies pe care îl are. Și aș vrea să știu că Nelu o dă, că e bun familist și așa mai departe. Aș vrea să știu de la tine, care ai cântat în multe alte trupe și la nivel de club și așa mai departe. Păi cum sunt groupies în România? Că le știu doar pe alea din America din povești și cântece. Păi în România cred că sunt pe care de dispariție. Nu știu ce să zic. Acum ne-au crescut și nouă numărul admiratorilor. Avem un chitarist mai tânăr, are 18 ani. Andrei Cioca se numește și e destul de frumușel, adică se vede la cântare, că vin fetele, trag la el ca la magnet. Am înțeles, n-ar trebui să fie vocalul ăsta care face de obicei atrage? Eu atrag alt segment de vârstă. Am înțeles. Da, ce bună e asta, Iris pentru toate vârstele în funcție de... Da, corect. Da, foarte interesant. Și e într-un fel în București și altfel în țară? Nu e o regulă. Fete vin, pentru că muzica e și de dragoste și socială. Și, adică muzica Iris tot timpul a atras fete. Femei, partea feminină, a fost atrasă de muzica Iris. Măi, Iris întotdeauna a avut un public aparte și el s-a schimbat de-a lungul timpului. Adică, cred și bărbatul s-a mai efeminizat puțin în ultima vreme și nu mai sunt violențele de la concertele rock care erau, hai să zicem, la începutul anilor 90 sau poate până 80 și mai puțin. Și în anii 80 erau. Mă interesează cum s-a schimbat publicul vostru, cum s-a schimbat. Adică eu mi-aduc aminte că în 1993, când a venit Scorpions, se băteau în față pe Wind of Change. Adică, băi, cât testosteron! Îi spun eu că toată lumea era beată, că am cântat și eu la Scorpions atunci. Adică am participat la acel festival cu o formație. Așa era treaba. În general, în anii 80-90, violența la concerte rock era destul de cunoscută. Adică poliția era acolo, orice ar fi. Și acum s-au liniștit lucrurile. Acum s-a schimbat. Plus că Iris are public care pleacă de la, nu știu... 10-12 ani până la 50 de ani, 60 de ani. Adevărul că am văzut și câteva tricouri cu Iris și cu niște burtă pusă așa, știi, de bere. Eu am văzut mai multe, să știi. M-am amuzat foarte tare, era Nelu care a spus că Iris în anii 80, în filmul pe care l-am făcut, cu care am filmat și cu tine în Balta Albă, ai spus o chestie foarte interesantă, și anume că Iris în anii 80 erau percepuți ca diavolii, satana și, mai mult decât atât, capitaliști. Că era o trupă capitalistă. Îmi povestea un prieten că a fost în China, în Beijing, și a găsit un bar de rock, punk rock, în care proprietarul avea o trupă de punk a cărei menire de a exista era să cânte pro-democrație. Pe de altă parte, te uiți peste ocean, vezi Rage Against the Machine. Rage Against the Machine sunt declarați o trupă de stânga. Cât de important este pentru voi la activitatea asta foarte lungă pe care ați avut-o amândoi pe diverse scene, contextul politic sau social în care ați tot fost? Ce mi-ai spus pentru o formație care vrea să și câștige să trăiască din muzică e păguboasă. Dar restul, ce să spun, e onoare că am fost clasificați așa, pentru că am dat și noi multă speranță. Multe speranțe au avut oamenii de la noi, au sperat că vom rămâne, vom cânta, vom exista alături de ei și prin noi arătau și ei că veneau la spectacol și se manifestau cum se manifestau.
ceea ce nu era, era voie până acea perioadă, în anii 80 trebuia să fii, știi cum era, tineretul comunist, e, și noi ne manifestam liberi, ei erau liberi și când ieșeau de la concert, vă dați seama. Eu cred că Iris venea ca prezență, ca imagine, cam cum ne putem imagina noi despre America. Nu ne-a pus nimeni, noi am vrut să fim așa, noi am mers cu capul înainte, nu ne-a interesat ce se întâmplă, știam, dar n-am băgat în seamă, pentru că n-am avut frică, n-am făcut nimic, n-am pus pe nimeni să dea în cap la cineva. Dar asta a fost, dar financiar, spun eu, a fost grav de tot, pentru că una e să, și pe vremuri aia, când ai melodios, aveai concerte mai multe, pentru că trăiai din muzică, dorai, nu lucrai la servici, să zici că vinerea îți luai liber și cântai undeva 2-3 zile, nu. Noi doream să trăim din muzică și să facem albume cât mai multe și cât mai bune. Să avem, să trăim din muzică, să facem performanță. Și asta s-a întâmplat să fim noi, asta ne-a perceput publicul din 77. Noi ne-am fondat în 75, după cum știi, dar în 77, să zicem că am ieșit în evidență, atunci la Sala Polivalentă, când cei de la Phoenix erau plecați și regătatul Aurel Gherghel a făcut un concert cu cele mai mari trupe din acea perioadă din București și ne-a băgat și pe noi. Și acolo a fost punctul nostru de pornire și de lansare. Publicul ne-a aclamat și a văzut ceva în noi, în trei puști. Asta e. Și a mers așa înainte, vă dați seama că și noi nu eram chiar așa de fraier să nu realizăm că totuși este cineva care stă cu sabia deasupra capului și că alții o duc bine cântând mai dulce, mai frumos, câștigă mai mult, nu știu ce. Vedeam, dar nu ne-a interesat asta. Am spus, ducem o cruce pe spate, rock-ul românesc sau rock-ul în general, îl ducem și asta o să facem până când... Beatles, când a avut maximum de succes, a fost când a apărut pentru prima oară pe TV sau au început să aibă niște apariții pe TV. Însă, ce este mai puțin știut, e că ei, 5 ani înainte, până la prima apariție pe TV, au avut cântări aproape în fiecare seară, ceea ce presupune odată un nivel foarte mare de muncă, dar și un tip de chimie între ei și de cunoaștere atât muzicală, spiritul pieselor și așa mai departe. La voi cum mai funcționează treaba asta? Am să dau puțin din casă pentru că am avut niște mici probleme tehnice și a venit el și s-a uitat, băi, ce dezordine e la voi aici. Cum funcționează la voi la sală? Cum te înțelegi cu Nelu? Eu mă înțeleg perfect. Nelu e toboșarul formației, el ține buza, el e inima formației. Se muncește mult, se repetă foarte mult, de-aia și sună formația așa. Ce să zic? S-au mai schimbat, au apărut membrii noi, am lucrat cu ei. Eu zic că e o atmosferă... Mai aproape puțin de microfon. Eu zic că e atmosferă destul de ok între noi, așa. Chimia există. Mai ales între noi trei, eu cu Nelu și cu Relu. Cât se muncește? Cât se muncește la voi? Adică, uite, ok, o să vorbim și despre concertul pe care urmează să-l faceți, dar cât se muncește așa? Se muncește în fiecare zi, ne vedem în fiecare, aproximativ. Dar de 6 luni încoace, aproape zi de zi, în afară de când plecăm în concerte sau mai avem o zi de liberă, două, dar restul de 6 luni suntem conectați la ceea ce avem de făcut, membrii noi să-și învețe ce au de făcut, exact ca și în sport, să știe ce are de făcut, cum să cânte în maniera Iris, fiecare. Ai spus de cum la repetiție, Costică are monitorul lui, are microfonul lui, cablul lui care și-l bagă, el îi dă drumul la monitor, el îl închide. Se dă mai tare, mai încet. Eu am tobele mele, basistul are așa, chitaristul are el, fiecare se face un volum la repetiție și cu ăla se merge și repetăm. Ca să fii tare, să ai un sunet al tău, e mult de muncă. Și tu trebuie să faci, adică eu de pildă încerc pe Costică să-l învăț, să-l fac să fie ca mine. Ceea ce este foarte greu, adică să înțeleagă când avem un obiectiv de făcut ceva, el trebuie să se bucure ca și mine, să înțeleagă că este de muncă și că suntem apreciați dacă vrem să facem ceva pe viitor sau un album și asta.
trebuie să înțeleagă că este o onoare să facem pentru oamenii din țara asta și că e ceva extraordinar, să se bucure, să-l vedem. Așa doresc la fiecare din trupă. Totdeauna le-am spus, nu eu singur mă bucur, sunt bucuros că facem ceva acasă. Îi bag și pe ei în această oală, cum se spune, și să le trezesc interesul, să se bucure. Chiar dacă eu muncesc, chiar dacă, uite, mergem la televiziune, ne-ai chemat, am venit cu el, mergem împreună. Dar trebuie să înțeleagă și ei că împreună suntem o forță și tot așa, dacă eu mă bucur, trebuie să bucure și el, să participe la acest proiect ca să-l înțeleagă. Că știu și eu că e ușor ca eu să cânt și să-mi spună, acum te oprești, eu am plecat nu știu unde, nu știu ce. E bine să iei și pe ei în echipă să înțeleagă ce au de făcut. Fac parte din formație Iris, nu sunt tratați cum sunt la mai toate formațiile. Colaboratori X, Y și asta. Nu. Aici la Iris, faci parte din formație Iris. Lupți pentru numele ăsta, asta e, suntem egali. Asta am încercat eu să fac. Nu-mi place să fie oameni care vin ca la serviciu, se uită la ceas, au venit, au stat 2 ore, gata, plecăm. Când ne mai vedem, ce bani câștigăm? Păi nu câștigăm sau câștigăm, zic. Fiind împreună, asta este formația Iris. De-aia până acum a făcut ce a făcut, unde a ajuns după 44 de ani am făcut anul ăsta. Și eu zic că ne înțelegem, dar uite că sunt alții mai tineri, care au altă gândire. Aveți cântarea asta mare, da? Faceți o mare cântare pe an, da? Există nivelul ăla de trupe în România care chiar fac o cântare mare pe an. La voi o să fie, toată lumea e un circ, chiar la circ? O să cântați în centru, în arenă? Da. Lumea toată e un circ. Așa se va numi. Eu știu, vă invităm cu mic, cu mare la acest concert. Păi, da, despre ce e vorba acolo? Circul Metropolitan din București. În 22 noiembrie va fi acest concert. Noi am lansat un album recent, anul trecut, Lumea toată e un circ, și datorită acestui album am reușit și am gândit să facem un spectacol cu muzica Iris și după albumul nou și după albumul vechi, împreună cu cei de la Circul Metropolitan din București și alți invitați surpriză. Și de asta aș dori să-i mulțumesc domnului Călincincu, care ne-a sprijinit pentru familia Călincincu, care ne-a sprijinit pentru acest proiect. Eu știu, poate Costică poate să adauge și el despre acest spectacol? Da, este un spectacol multimedia cu actorii de la Circul Metropolitan, cu diversi invitați, surpriză, cum a spus Nelu, încă nu știm chiar toată lumea care va trece pe acolo și va presta. Deci e un mare spectacol al formației Iris vis-a-vis de acest album pe care l-am scos anul trecut, l-am lansat anul trecut. Da, care a fost foarte mult de muncă. Am văzut că sunt 17 piese. Da. În fine. Și acum vrem să pregătim, după ce terminăm acest proiect, marca Iris, așa cum m-am gândit să-i spun, va fi un concert de 2 ore cel puțin. Vrem să atragem și tineretul, copii care fac, nu știu, un microfon. Avem niște puști care sunt la o școală de handball, dacă nu mă înșel. No. Știi cumva cum se numesc? Nu. Nu mai ține. Am cântat la ei acolo și vrem să-i chemăm, să-i invităm, să-i atragem, să-i învățăm ce înseamnă rock-ul, să vadă că este un concert, se cântă bine, se cântă frumos la un concert rock. Oamenii vin și se distrează, nu se bat, nu consumă alte chestii și... N-am înțeles. Trebuie să-i creștem. Minte, dacă da, nu da. Creștem, o să ajungem cu manele toți și atunci... Mai, este ok, este cântarea asta cu Iris, este pe 22 noiembrie, da? Da, bineînțeles. La Circul Metropolis. Metropolitan. Metropolitan. Da, din București. Nu e același cu circul? Da, așa se numește. Așa se numește acum? Da. Tot trec pe acolo, dar n-am văzut niciodată. Da. Ok. Nu o să mai fie cu dresuri, am înțeles. În fine, măi, aici o să vină lumea la voi pentru că sunteți Iris și o să plătească bilet pentru că este un eveniment major și așa mai departe. Pe mine mă interesează ce Dumnezeu mai e prin țară și cum mai funcționează lucrurile prin țară. Spre exemplu, îmi povestea
povestea Cornel Ilie de la Vank că a cântat nu știu unde și pentru că aveau nevoie de garduri la concert, nu au avut autoritățile de unde să le pună la dispoziție garduri, motiv pentru care le-au luat pe alea de la cimitir. Le-au pus, le-au dus la loc, a fost o nebunie de asta totală. La voi cum mai funcționează? Adică, cum Dumnezeu este un revelion la Slatina? Sau cum se întâmplă lucrurile? Înainte de a-i da legătura cu Cosirii, vreau să spun că, în general, jandarmii trebuie să aibă gardul, dacă nu mă înșel. Da, logistica... Jandarmii vin, când ai un concert, automat primăria îi contactează sau cine organizează, ești obligat să faci un contract cu jandarmeria, duce gardurile, aduc oameni de protecție să păzească în zonă, ca ei sunt plătiți. Așa se face. Adică să ai și salvare și să ai tot ce trebuie. Îmi imaginez că or fi cotloane până în țara asta unde nu știe toată lumea că așa funcționează lucrurile. Cred că știu. E chiar așa. Sau se poate întâmpla, poate mai de demult. Acum sunt obligați, nu poți să te miști fără chestia asta. Am înțeles. Și lumea cum mai e? Lumea e ok, vine la spune spectacol, cântă Slatina. Cu noi. La Slatina am fost full, vreau să spun. Deci nu mă așteptam să văd piața aia plină. S-a cântat, o oră... O jumătate. O oră jumate la minus 6-7 grade. Era destul de frig. Ăsta, chitaristul, chiar s-a dezbrăcat în tricou. Adică s-a simțit ok dacă a rămas el în tricou pe frigul. Am înțeles, era și cu lumea niște vine, alcool în riderul tehnic. Vine sau? După spectacol, face poze cu noi, ne felicită. Adică la tine, oricum, nu ne așteptam să avem... chiar așa multă lume la spectacol în zona aia. Cred că anul ăsta mai mult decât în orice an au fost foarte multe spectacole în țară și cumva cred că au declasat Bucureștiul. Adică am văzut că s-au întâmplat foarte multe festivaluri și la mare au fost câteva și te miri pre unde, prin ce zone am văzut că ați fost și voi prezenți. De asta tot vă întreb, cum Dumnezeu mai funcționează lucrurile în țară, care este vibe-ul oamenilor și așa mai departe? Păi sunt astea, sărbătoarea berii, eu știu, cu toamna, ziua recoltei, care fiecare orășel sau oraș mai mare au o tradiție de ani de zile. Fac în fiecare toamnă sau vara, depinde în perioada lor. Se țin greu, au început să subțieze aceste spectacole pentru că primările nu mai au bani. Dacă nu li se lasă niște fonduri pentru a face aceste evenimente, s-au împuținat pentru că au fost alegeri. După cum știi, au fost europene prin mai-iunie, așa, și acum vor fi altele la așa, și atunci la anul altele și nu sunt bani. Atunci primările încep să cadă anumite orășele, că nu au bani, primarii doresc să facă, că le place. Oamenii vin, se distrează, poate a doua zi sau luni, când începe săptămâna, vineri, sâmbătă se întâmplă chestiile astea. Duminică, luni când se duce la serviciu, sunt încărcați pozitiv și dau randament. Pasionat de povești, îmi place să aud tot soiul de picanterii de la voi. Adică mă interesează, știi, hai să presupunem că voi plecați într-un turneu prin țară, că aveți cântare, hai să zicem, la Iași, Bacău, și luăm o cameră sau două și le punem în microbuzul de turneu și le mai ține și în backstage. Ce se mai întâmplă pe la voi pe acolo? În afară de, mă rog, pregătirile de concert. Depinde. Mai, dacă e timp, mai vizităm ce se poate vizita în orașul respectiv. Și cam atât. De fapt, noi mergem, practic, pentru noi asta e ca un job. Nu prea ai timp să te distrezi. La noi e ca la lot. Lotul național, ești în competiție cu oricine să fie pe scenă cu tine. Tu trebuie să fii cel mai bun și atunci trebuie să fii foarte... Mă gândeam și eu că după un concert care ți-a și ieșit, ai întotdeauna un vibe foarte bun când ai coborât de pe scenă. Normal, și da. Foarte multă adrenalină. Trebuie să se lase măcar cu un party, să nu se duce toată lumea la hotel să se culce, sau... Unii se duc la culcare, unii mai petrec, dar dacă a doua zi ai din nou spectacol, nu cred că e indicat. Adică te duci așa, faci act de prezență și te duci ușor spre dormitor. Am înțeles. Adică cumva mi-a venit acum în cap AC/DC, pentru că știam de pildă și tu ai putea să-mi confirm dacă știi. Era, am înțeles că Angus Young după concert se duce, bea un ceai și se culcă. Cum, mă, frate, pe bune, dracul ăla de... La vârsta lui ce vrei să fac?
Plus că omul e unul dintre cei mai mari chitariști în viață, de rock, și mi se pare corect să facă chestia asta. A făcut el alte chestii în tinerețe, probabil. Acum... Da, și un australian foarte... are un tipic englezesc așa și faptul că bea și ce, se culcă, mă gândeam, pe bune, mă, asta este dracul ăla de pe scenă cu chitara aia de cu toată lumea, de toți pereții. El nu cred că a fost vreun mare petrecăreț așa la viața lui. Cred că alții au fost petrecăreți în formație. Dar Angus, care ține formația asta de 50 de ani, bine, el cu regretatul Malcolm Young, fratisul, că am înțeles că fratisul de fapt era... Malcolm era șeful formației. Dar Angus fiind un frontman, toată lumea a crezut, adică se și vede că el este șef acolo. Cum a fost în backstage? Vorbesc cu Nelu despre la Rolling Stones, la AC/DC. Te înveți. Cum? Ce pot să spun? Mi-a plăcut în primul rând... am fost tratați la fel ca și ei. Lista. Întotdeauna se pune. Mai microfon, te rog. Întotdeauna se pune cu ordine. Era așa. Cine deschide și cine închide. Și eram toți scriși la același nume. Iris, Rolling Stones erau la fel scriși. Asta mi-a plăcut. La AC/DC, mi-aduc aminte că am avut o problemă la premier. Mi s-a rupt. Știi că întotdeauna strunele, nu știi, sau dacă nu acum afli, sunt... ținute cu o sfoară sau cu... ca să poți să întinzi cordarul. Am înțeles. Să-l întinzi. No, mie mi s-a rupt de două ori. La ambele premiere, că aveam două. Unul de rezervă. Și l-am pus să bat, s-a rupt, mi l-a luat, el tehnicul de tobe a lui toboșarul de la AC/DC și mi l-a reparat. Mi l-a adus, mi l-a luat pe al doilea, că și el s-a rupt, e făcut și mi l-a făcut el. Deci m-am simțit extraordinar. Deci nu era faza aia că eu sunt cu aia, n-am ce discuta cu voi. Toți suntem artiști. Și dacă ești un profesionist, tratezi pe toată lumea la fel, indiferent din ce țară vii tu și cu cine cântă, din ce formație. Poate să fie din Ucraina, din România, de peste tot. Am înțeles. Eu sunt un respect al artiștilor și un tip de solidaritate. Ok, nu-i puțin lucru. Am citit... Duff McKagan, basistul de la Guns N' Roses, a scos o carte, se numește It's So Easy and Other Lies, pe care am citit-o, am avut curiozitatea să o citesc de la cap la coadă. El povestea la un moment dat că Guns N' Roses au deschis turneul american pentru Rolling Stones într-o perioadă. Și că era ploase și era ud pe scenă și el era și foarte beat și foarte drogat și era și niște ciocate în care aluneca. Și a venit Mick Jagger la el înainte de concert și a zis: am niște încălțări pentru tine, hai să-ți dau altele pentru că o să cazi. Și bineînțeles că lucrul ăsta s-a întâmplat, dar m-a fascinat. Măi, ce, până la urmă e business-ul lor, dar ce înseamnă să ai grijă de business-ul tău în detaliu, știi? Și să spese și de ăla să nu alunece pe scenă și să meargă totuși nur. Bănuiesc că nu sunt multe formații care funcționează în paradigma asta la noi, de luate foarte în serios. Adică e destul de multă dezordine în showbiz-ul românesc și când mai iese ceva, parcă iese pentru că a fost un noroc, pur și simplu. Nu, că... nu este. S-a făcut o lege a junglei câteodată, nu tot timpul. Câteodată se adună, ca japonezii. Când e nevoie, se adună formațiile împreună, dar restul eu pentru mine. Eu mie. Eu să fac, dau din coate, să ajung disperare de asta. Problema este că la noi e altă cultură. La noi, de pildă, managerul al nostru să fie, îl aveam, să zicem, dacă aveam în anii aia 77, trebuia în pasul numărul 2 să fim deschiderea la o trupă care avea un nume mare, care făcea turneu în țară. E, nu s-a întâmplat asta, cum se întâmplă și acum. Se lansează cineva, pleci, cum a fost Rush. Rush a fost deschidere de la N formații. Dar asta au fost datorită managerilor lor. Și a avut nevoie să-i ridice, să-i vadă publicul, ca după aceea să vină ei singuri. E, la noi nu s-a întâmplat, sau noi acum să avem un spectacol, să luăm în deschidere formația X. Pentru că n-ai bani, ei trebuie să vină cu bani, așa se întâmplă, să-și plătească cazarea, că altfel n-ai cum
să întreții tu. Deci sunt alte reguli și acolo spectatorii vin. Măi, nici lumea acum nu mai arată ca cu 25-40 de ani. E cu tot o altă, altă de bandadă, știi? Și mă gândesc... mă uitam la Guns N' Roses. Guns N' Roses au făcut un turneu mondial, da? Care a durat, hai să zicem, un an jumate, în care au vândut bilete în valoare de 650 de milioane. Și am zis, uite băi, că totuși are căutare, că ok, nu mai e cool să asculți Guns N' Roses, că e vechi, că nu știu ce. Băi, oamenii când se suie pe scenă sunt impecabil muzical, adică e un balans acolo foarte important. Sunt instrumentiștii aia întotdeauna au avut o... Ok, au avut un c*** în plus, ca să o spunem pe aia dreaptă. Nu știu cum le-a ieșit, dar pur și simplu le-a ieșit. Asta mi s-a părut și cu Iris de-a lungul timpului. Adică, basically, a funcționat și la voi, într-un fel sau altul, și a funcționat pe tot timpul ăsta din 70 încoace, în toate formulele în care ați fost. Ce o să se întâmple cu... cum încolo? Ce o să se întâmple mai departe? Sunt... spun. Măi, Rolling Stones este încă pe scenă, da? Nelu Dumitrescu este și el încă pe scenă. Da, afară ar fi fost. Costi mai are și el 50 de ani de stat pe scenă. Se întâmplă altceva la noi în țară. Nici măcar nu suntem la fel ca cei din Ungaria sau chiar și cei din Bulgaria. Nu suntem. Sunt alte reguli. E altă piață de rock aici, zici. Da. Suntem de neînțeles la un moment dat. Știi că îmi povestea cineva la un moment dat că... Mai bine? Măi, ok, și în Ungaria, și în Bulgaria, și în America, și în alte țări, există o piață de rock aici întotdeauna. Dacă există entuziasme în acest sens, sunt unii care în permanență încearcă să construiască această piață. Vorbeam cu Ileana Bărsan, care este, mă rog, cofondator la festivalul Dog Station, unde se dau filme despre muzicieni, și fix asta îmi spunea, pentru că... Măi, nu există o piață și neexistând clar o piață, băi, mă bazez pe oamenii aia când vin la anul, motiv pentru care pot să mă duc să cer sponsorizare sau să strâng cumva fonduri în virtutea faptului că voi strânge, hai să zicem, câteva sute sau 1000 de oameni, fiind totuși un festival de nișă și nu ceva mare ca, hai să zicem, Electric Castle sau Untold. Chestii mici de nișă. Și aici nu poate să-ți vină decât un public foarte fidel, dar pe care nu ai control de la un an la altul. Nu ai, că sunt și mulți promotori care fac aceste festuri, de care spui tu. Eu am lucrat și în showbiz și am știut cum se învârte treaba. Mai aproape puțin microfon. Best Festul, festivalul lui Magic, care nu se mai ține. L-au făcut 3 ani la rând acolo în Tunari, sau 2 ani, după care l-au sistat. Pentru că costă foarte mult și probabil că nu scot bani cu el. Și cei care aduc formațiile... Și atunci preferă să facă festuri mult mai mici, care sunt pe target, și își fac treaba. Deși nu cred, rock-ul niciodată n-a făcut bani și n-a adus bani. Adică tot timpul un concert cu Madonna se găsesc bani pentru el, dar un concert cu, nu știu, cu Judas Priest, foarte greu. Ori, din ce știu eu, producția unui spectacol, poate că onorariul formației e obținut printr-o sponsorizare ceva, dar promotorul își face banii pentru... Deci producția în sine este din bilet, din acel plătitor de bilet. Care de multe ori nu se acoperă. Da, exact. Mulți de aia nu aduc. De ce n-au ca trecut să mai și vorbesc, pe lângă noi? Pe plus. Ții minte câte formații trec pe lângă noi, se aduc în Bulgaria sau... Pentru că noi suntem tampon. Cei care... invită această formație să aibă bani să-i plătească. Și dacă știu că nu au atâția spectatori, nu vin 30.000 sau 40.000 sau 50.000, nu vin, n-au de unde să scoată banii. Pentru că ei caută un partener, un sponsor să vină, dar nu-l găsesc. De unde dai tu sute de mii de euro la cel puțin să dai? De-aia Green Day la noi nu vin, sau eu știu, alte formații de... costă enorm de mult. Noi nici nu existam atunci, pe hartă. Nu știi dacă fac. București. Și atunci nu vin. Cine a venit? Bon Jovi, Rolling Stones, poate să vină AC/DC sau și formații în acestea care știu clar că vor scoate banii. Eu nu-mi imaginam totuși că Metallica... Am mai spus asta la microfonul ăsta. O să fie sold out. Pur și simplu nu-mi imaginam, da. Da.
Dacă vin la anul, nu o să mai fie așa. Sau e posibil să fie. Depinde cât timp nu ești pe piață. De asta e greu și cu tupele românești, că noi suntem naționale. Am mai dat un exemplu. Am citit și eu undeva, era o trupă franțuzească care cânta numai în Franța. La un moment dat, trebuia să facă ceva în fiecare an, ca să nu se repete. Au avut șansa să ia contact cu alți manageri care lucrau în exterior și atunci a început să facă și în Italia, și în Germania, și în America de Sud, și în America de Nord, în Asia, și atunci s-a schimbat jocul. Și a fost mult mai bine. E foarte greu să fii... Ai fost și tu în echipa aia când s-a scos celebra piesă cu Iris, cover-ul după Whitesnake, cu Felicia Filip, pe care Metallica au cântat-o la București. Fix de la același microfon, Godorojea spunea că a fost, pentru că noi nu avem așa ceva, a fost ca și cum Metallica a dat un Grammy unei interpretări românești. Da. Ție cum ți s-a părut? Pentru tine cum a fost momentul ăsta? Că ai fost și tu... Să poveste. Știi bine, acum am o vârstă și mi se pare normal că sunt profesioniști și noi suntem profesioniști și putem oricând să cântăm pe scenă alături de Metallica. Asta este. Deci ca și în sport, ca în orice faci în țara asta, trebuie să ai valoarea ta și gândirea pozitivă. Și atunci când am auzit, m-am bucurat, dar să știi că nu m-am bucurat, cum să spun, dau pe afară, să urlu. Nu, pentru că am avut și eu atâtea bucurii. Cântat în, pardon, față la Rolling Stones, la AC/DC, am mai avut contact cu cei de la Parpa, la Consulatul Britanic, din București, am avut și eu contact cu artiștii. Noi, trupa Iris, sunte cu mine și am mai avut și atunci ne-am dat și noi seama de valoare. Și mi-a plăcut că au cântat și în românește și că s-au gândit la piesa noastră, la Iris. Da, am înțeles că au ascultat mai multe și au selectat. De a face un cover a fost al lui Godorojea. El a făcut și textul, ca multe texte de pe lună plină, cât a fost cu noi, el e cel care a făcut textul la piesă. Dar orchestrația, cum a fost piesa să sune, a fost făcută între mine și el, mai Godorojea. Și formația Iris în ansamblu, pentru că avea greutate. Orice făceam la Iris normal, de atâția ani de zile, având în spate, orice făceam avea altă valoare. De-aia s-au perindat o grămadă de artiști la Iris. Fac o paranteză. De-aia, pentru că venea la Iris și dacă avea o idee în a compune sau să-și facă un nume, cânta un an, 6 luni, 3 luni și spunea ex-Iris. Pentru că formația avea valoare. De-aia și piesa aceea am făcut să aibă valoare și mă bucur că... Știi că Metallica au făcut asta ok, da? E un gest frumos pe care îl fac în fiecare țară. Și noi am făcut, la rândul nostru, cântăm. Știi că poți să spui? Enter Sandman, am văzut-o. Da, și... Noi, la rândul nostru... Pe tine te-am văzut și într-o cântare, cântând, în opinia mea, impecabil, un Dio, la un moment dat. Te-am văzut într-o cântare pe Facebook. Da, a fost unul dintre preferații mei. În fostul Ageless, unde nu era foarte multă lume, se vedea, dar oamenii care erau acolo, cred că e foarte important să ai un public de ăsta cu care să... Este, să știi. Adică, cu siguranță și Toboșaru și cu siguranță toți cei de pe scenă încasează vibe-ul care vin de la public, dar cred că cel mai expus este vocalistul la treaba asta. Și e o chestie pe care o dai și trebuie să o și încasezi cumva și cred că e destul de complicat de controlat și că se face cu exercițiu în timp. La tine cum funcționează asta? Depinde. Mai aproape de microfon. A. Nu știu, eu am mers tot timpul pe... Adică, hai să-ți dau un exemplu. L-am întrebat pe Artan, zic, băi Artan, tu nu ai emoții când urci pe scenă și zice, bă, știi ce fac? Trec prin ei ca prin brânză. Da, păi, oricum, frica aia tot o ai când te urci pe scenă. Adică un artist care nu are emoții, eu cred că nu e artist. Adică nu poți să te sui pe scenă și să fii zeu din prima. Ajungi să fii zeu numai dacă muncești și crezi în chestia asta. Adică să-ți placă în primul rând ce faci. Și trece în momentul în care te-ai apucat de cântat sau când ai pășit pe scenă și e până atunci sau... Depinde. Eu zic că contează și vechimea. Câtă vechime ai în spate. Noi avem ceva vechime. Adică arătăm noi mai așa, dar
Nu mai suntem tineri de mult. Înțeles, și îi mai vezi pe aia din public, trebuie cumva să... Da, eu tot timpul scanez, văd publicul, sunt atent și la ei, sunt atent și la ce fac. Adică sunt curios, că îți dai seama, sunt locuri unde n-am cântat niciodată sau cânt într-un loc unde nu e public de rock. Sunt zilele orașului Baraolt. Și îți dai seama cine vine acolo. Vine la intrare gratis, vine cine vrea. Dar lumea cântă piesele cu noi, îi pun pe ei să cânte, cântă și singuri și suntem aplaudați la scenă deschisă. Ceea ce e o chestie extraordinară. Păi mă gândesc că e mult mai complicat să reușești să cucerești oameni care sunt cumva în afara sferei de... Vin oameni la mine și îmi spun, domne, e primul meu concert rock unde am fost, mi-a plăcut foarte mult. Oameni simpli. Mi s-a întâmplat chestia asta de câteva ori și mi-a dat încredere. Unde? Păi prima dată cred că a fost la... Unde am cântat atunci? Al Moto, dar cu primăria, cu orașul. La Buziaș. A venit un nene, cred că era tâmplar sau ce-o fi fost el, electrician. Dom'le, că uite, am venit și eu la concert la voi și mi-a plăcut foarte mult. E primul meu concert rock. Nu l-am întrebat de ce e primul concert rock. Omul a fost sincer. Și mi-a mai zis cineva undeva în chestia asta. Dar mult ne mulțumesc. Ne mulțumesc că existăm și că suntem ca înainte, în tinerețe. Sunt mulți care au o vârstă, care ne-au oprit și ne-au spus așa, sunteți la fel ca în anii, la începutul anului 80, 70-80, cu energie și aveți chef de cântat și se simte. Și noi asta facem, ce m-ai întrebat cu publicul. Noi îl readucem alături de noi. Deci trebuie să împrospătezi, să aduci tinerii, să vadă. Sunt mulți de ăștia, nu știu, mi-aduc în aminte și acum câțiva ani de zile, la fel, cum zice Costi, că erau tineri care au venit prima oară. Și a zis, domne, n-am crezut că e așa la un concert rock. Ne-am dus la pop, la de-asta, mai venim și altă dată. Și noi suntem mulțumiți. Am reușit să atragem alături de noi și de muzica rock, 2, 3, 4 persoane în plus, îi atragi ca fan, ții legătura cu, pe Facebook cu ei. Da, e important social media. Dacă ar fi să vă alegeți fiecare dintre voi, pe rând, și o să încep cu Costi, și nu neapărat cu Iris, dar un moment de grație în care, care a fost pentru tine foarte rewarding în urma unei prestații de pe scenă, care a fost aia? Ceva care ți-a creat foarte mare bucurie și cred să fi fost și momentul ăla în care spui, bă, chiar mă bucur că mi-am ales să fac asta. Am vrut să zic prima dată la Iris 40 de ani, dar n-a fost la Iris 40 de ani, a fost a doua oară când am cântat în Berăria H, când a fost sala arhiplină. Atunci, după spectacol, am avut acest feeling. Și am rămas multă vreme cu amintirea aia. Mi s-a părut cel mai reușit spectacol al nostru. Nu înțeles, cred că l-am pierdut, am fost la primul. Și tu, Nelu? Au fost foarte multe concerte, momente, eu știu, am fost interziși. Dar eu cred că a fost în momentul când am fost premiați de președintele țării. Când ni s-a recunoscut, a recunoscut muzica rock, a fost recunoscută oficial. Ni s-a mulțumit într-o hârtiuță, nu contează. Da, da, da. Activitatea noastră. Da, mi-e puțin lucru. E o recunoaștere a statului, nu neapărat. De cetățenii acestei țări și acestei țări și am fost alături de ei. Și n-am făcut ca alții, am fugit, am plecat, am rămas, am făcut tot ce am putut noi. Cum am știut noi, că nu ne-a învățat nimeni, să zici că existau pe atunci casete sau DVD-uri, să te uiți, să citești. 70 ceva, 80, să înveți. Deci încerc să-mi imaginez exact așa cum te știu eu, da? Încerc să-mi imaginez fața ta când te duceai pe vremea lui Ceaușescu la comisia aia de cenzuri cu versurile, când vă duceți acolo ca să vă luați ștampile, să vi se dea ok-ul pe versuri. Nu, se dădea, dar știam clar că trebuie să fie ocolite. Ni se spunea de la casa de discuri. Le duceam la casa de discuri când veneam cu albumul și ei se duceau la control și nu trebuia să bată un apropo sau să se prindă. Și atunci mai ne sprijinea și cei de la Electrecord și chineaua, nu le schimbam pe toate. Dom'le, că nu seamănă, că nu știu. Era o cenzură a lor. Vă dați seama.
asta trebuia să treci, și muzică, sau luai cu tine un compozitor cunoscut, cum l-am luat noi pe regretatul Vanica. L-am avut pe album pentru că și prezența lui ne-a ajutat și domnia lui ne-a ajutat în acea perioadă să putem scoate mai departe. Că trebuia să gândești un pic că altfel nu mai existai. Rock-ul, oricum după 90 nu mai exista. Dacă nu se întâmpla ce s-a întâmplat la noi în 89, noi ca trupă, nu știu unde. Nu cred că mai cântam. Vorbeam cu Nelu, ultima oară când am vorbit cu Nelu, te-am bârfit un pic. Și zicea, băi, nu poți să-i scot Judas Priest din cap, că el e cu Halford, frate, și îi place Halford foarte tare, știi? Ce Dumnezeu mai ascultați pe acasă? Eu ascult de toate, dar mai a fost așa, ca să zic, prima dragoste. Nu știu, eu am fost influențat foarte mult de vocaliști, gen Halford, cum ai spus tu, Phil Anselmo, James Labrie, Bellamy de la Muse chiar îmi place, mulți, nu știu ce să spun. Eu ascult foarte open așa, ascult orice se poate asculta și uite acum îmi place foarte mult Amorphis. Ascult Amorphis. Mai există? Nu mai știu. Cum să? Ah, okay. Sunt în America, în turneu, o turneu mondial. Este cea mai populară formație nordică. Înțeles că sunt cei mai populari. Înțeles, pe mine m-au fascinat întotdeauna... Și Evergrey mai îmi place, am vrut să... Vorbim de old school acum. Întotdeauna m-a fascinat duo-ul chitărilor de la Judas Priest, care și cu vocea lui Halford peste, era pur și simplu culmea perfecțiunii. N-am fost întotdeauna preimpresionat de versuri. Și de asemenea, întotdeauna m-au fascinat tranzițiile între ritmuri și firescul cu care vin ele la Metallica și la Megadeth. Mi se pare că ei pur și simplu au excelat mai mult decât toți la capitolul ăsta și cred că nu e neapărat o chestie pe care o conștientizezi imediat, dar o încasesc ca atare. Băi, simți lucrurile bine făcut. E ca și cum habar n-ai nimic despre basket, da? Dar îl vezi pe Michael Jordan pe teren și zici, bă, ce-i cu ăsta aici și ce face? Nivelul ăsta de performanță l-am văzut la ei. Și cumva... Cred că încep să-l văd și în câteva trupe de pe la noi. Îmi place foarte mult, mi se pare Roadkill Soda. Mi se pare o trupă atât de închegată și cu un zmane să aparte de a te expune pe scenă. Da, sunt ca muzicieni buni. Da, și asta voiam să vă întreb de pe la noi ce Dumnezeu vă mai place din cele noi. Ce să zic așa? De ce-ți place în el de la noi? Poți să spui și Angela Similanelu, e ok. Sunt trupe, dar uite, acum chiar n-am mai avut timp să mă duc la un concert. Vine Annihilator și e cu două zile înainte de spectacolul nostru de la Circ. Sper să ajung acolo pe seară. Să-l văd și eu în sfârșit pe Jeff Waters, că de trei ori am ratat în România. Da, ce chitarist. Și apropo, am înțeles că la vară, la Rockstad, vine Phil Anselmo. Am văzut, da. Am văzut. Phil Anselmo a cântat și la voi în deschidere. Da. Da. Ce experiență a fi fost, da. Mă gândesc. Sunt și la noi trupe valoroase. Apropo de Roski Soda, eu am avut, cel puțin Mihnea, chitaristul lor, a avut un proiect înainte care mi-a plăcea mult. Mai știu cum se chema, Tep Țepi, dacă ții minte. Da, o trupă mai veche, cred care că nu n-am ascultat. Sunt multe formații. Noi avem trupe bune underground. Spui tu underground. Adică cumva piața de rock n-avem, dar am început să avem mai multe trupe și destul de corect muzical, foarte închegate. Turet Rulet iar mi se pare o trupă foarte bună, un tip de funk pe care e foarte, foarte greu să-l redai, pur și simplu. E bine că plaja e mare acum, înainte toți cântau la fel, acum s-a extins, plus că trăim alte vremuri, rock-ul oricum a luat altă față acum, dacă... Ascultăm ce se cântă în ziua de azi. Da. Văd o grămadă de trupe care sunt foarte moderne și mă bucură chestia asta. Cu siguranță e o provocare foarte mare să stați pe scene mari, da? La festivaluri și așa mai departe. Este mai interesant vibe-ul pe care l-ai la o cântare de club cu un număr mult mai mic de oameni, mult mai restrâns, dar... Cu o viteză de răspuns și un tip de reacție mult mai onestă, oamenii aia chiar de-aia au venit acolo, nu se află în trecere? Păi cântarea de club e spațiu mai mic,
publicul e mai, mult mai aproape de tine. Ca să nu zic că sunt cluburi unde e publicul chiar lângă tine. La o scenă mare ai alt feeling, e altă joacă, cum se spune. Ce, mie cel puțin îmi place mai mult pe scenă mare. Eu n-am mai cântat ani de zile pe scene mari. Dar e alta în lungi acolo. Ai, te simți în largul tău. Nu, ești... Spațiile mici nu sunt foarte confortabile. Iar vis-a-vis de public, publicul, dacă nu îi spui nimic, nici nu răspunde. Înțeles, ați pățit și de-astea nasoale de la public cu aruncat de chestii? Cu... Eu unul personal nu. Am înțeles, cred că sunteți printre puține care au scăpat de pe la noi, că în general se tot întâmplă. Adică mă uitam și la trupele mari. Pe vremuri, cu orchestrii în deschidere. Mai microfon. Ei primi au săraci. În microfon. Ei primi au, că aveam în deschidere ori cu actori. Am avut și cu actor, cu Florin Piersic, am avut turneu, dar n-am pățit. Dar în general la forchiștii, mai ales în orașele de alea unde erau fani, Târgu Mureș și Miercurea Ciuc, Cluj, pe acolo mai, hai bă, ieși afară, o, mai unii cu un nou, dacă veneau cu o, dacă aveau ce să arunce, nu prea era de mâncare. Dar oricum, aveau probleme sărace ca să țină 20-30 de minute, se uitau la noi, bă, nu mai poți să mai țin, te rugăm, ține. Să țină spectacol. Deci erau grei, era altceva pe vremea. Știu de pildă prin anii 80 și chiar și începutul anilor 90, timpuri noi pățeau de astea, din păcate. Pentru că lumea pur și simplu nu înțelegea că ei sunt altă treabă și e treaba aia. Și lumea voia distors neapărat că voia heavy metal și... Dar, na, lucrurile nu mai stau ca atare. Adică eu mi-aduc foarte bine aminte de concertele de atunci. Băi, întotdeauna ieșea cu bătaie și întotdeauna cineva ieșea pe brațe afară. Și, ok, acum... Era depeșiștii, cei cu Depeș Mod și cei cu rock. Măi, cred că au început, erau întâi cu Rolling Stones și cu Beatles, formă cu Depeș Mod și cu... Da, în anii 80. Da, întotdeauna au fost de-astea de... Da, hai la concert, lua bilet, hai să ne arătăm noi. Noi suntem cu Depeș, ce cântă ăștia cu rock-ul? Da, mai băteau rockerii cu așa zis și țigani și așa mai departe. Au fost. Nu mai există. Măi, și mai era tot în anii... 80-90, era fenomenul ăla de piața română. De ce Dumnezeu, cum Dumnezeu a dispărut la un moment dat? Că era interesant acolo. S-a transformat, unii au dispărut pur și simplu, unii sunt în funcții destul de înalte, unii au luat calea bejenii și era o lume pestriță, într-adevăr, că am prins din plin. Dar se ducea vorbă în vorbă. Aveam, am văzut afișul, cântă pe data și se ducea zvonul. Nu înțeles. Da, și puneai două afișe la Romana și cântai în Eminescu. Acolo puneai. 3-4 afișe, le lipeai. Era stâlpul gros de atâta. Știu că mi-aduc aminte de o cântare care a fost atunci Zob și Vank. În 90 au făcut ei un afiș pe care au scris... era o terasă Ficus care le închiriase, patronul le închiriase o... Undeva în Dolobanți? Da. La terasa aia lucra toboșelul de la Vank. Era terasa lui Vlase. Era cârciuma lui Vlase. Și barman era ăsta de la Vank. Știu că era alt patru. În fine. Da? Și le-a închiriat sala, cum zice, Ion Creangă pentru ei. Așa, și s-au pus pe afiș și scria foarte frumos, terasa Ficus prezintă Fuck the World Tour sau Concert sau ceva. Da, știu, asta prin 95 s-a întâmplat chestia asta, 95-96. Da, adică, știi, pe perioada aia era, cred că era mai mult romantism atunci când era vorba de cântări. Altfel, cum să spun... apăruse și MTV-ul, dăduse și MTV-ul peste noi, da? Și pur și simplu altfel încasai cântările. Plus că a fost o perioadă, aș putea să o împart în două categorii, a fost perioada până în 2005, până în 95, când toată lumea vrea să se cânte în engleză la un moment dat, știi? Iar din 95, da, de când au venit și rap-ul și hip-hop-ul și, cred, și Vița de Vie, care au început să cânte în românește și... Mă rog, sarmalele reci și așa mai departe. Atunci lucrurile s-au mai schimbat un pic, dar până atunci a fost, cred, o perioadă destul de complicată. Da.
A confirmat Nelu, da. Mai microfon, te rog. Ce perioadă dificilă, nu vreau să mă gândesc la ea. Începând din 92, hai că am mai mers să faci turnee până 91, dar din 91, 92, nici la mare nu mai ținea să mai mergi, nu mai se schimbase, iar era un stop cadru. Mai reușeau să facă cei cu ciușele alea, cum spunem noi, știi tu, cu mai mulți artiști. Comice era 5, 7, 8, 10 artiști, făceau turneu prin și un public destul de divers. Ca rock era greu, de-abia din 96, când am început noi cu Luna Plină, am reușit, dar 5 ani de zile am îndurat. Un concert sau două pe an am avut. Nimeni nu știe. Nimeni nu știe în perioada aia cu un concert două pe an să trăiești. Nu, că poate nimeni să trăiască. Pentru că așa erau vremurile. N-aveai unde să cânți. Să-ți faci spectacol cum făceam înainte pe bilete, nu mai veneau. Da, presupus o perioadă de reinventare. Mai spus tu MTV-ul, alte chestii. Atunci a fost o mișcare de dance, de, eu știu, de alea, etno. Formația au apărut în trei. Și au apărut concertele în piață, sponsorizate, fără intrare. Și după 96 au început astea sponsorizate și a fost foarte bine, a salvat foarte mult, că altfel a fost o perioadă grea. Și după 96 noi ne-am născut a nu știu câte oară, 97. Am înțeles. Viața de artist bănuiesc că presupune și o eternă reinventare, așa că na, trebuie să le duci pe toate. Cum vi s-a părut filmul ăsta cu Queen? L-ați văzut? Bohemian Rhapsody? Da. Nu știu, mie unul chiar mi-a plăcut filmul, deși cunosc istoria Queen destul de bine și fiind un fan Queen, nu neapărat Freddie Mercury, mi-a plăcut muzica formației și pot să spun că a fost făcut ca film artistic. E puțin denaturată istoria, dar e un film destul de ok pentru mine. Nu știu, mie mi-a plăcut. Mă uit la el de fiecare dată când îl prind la TV, mă uit la el. Sunt voci care spun că este cam viziunea omului care a dat banii, respectiv al lui Brian May, că a vrut el să fie ca atare și că Freddie Mercury ar fi fost mult mai mult decât atât, de fapt. Normal că ar fi fost mult mai mult, dar să știi că n-a fost rău făcut filmul. Adică el, dacă a fost un fel de consilier, a consiliat destul de bine. Acum fiecare înțelege... Oricum a fost diplomați. Da. Păi, normal, că nu poți să... E film artistic, Nelu. Păi trebuie cum? Da, nu, frumos, e... Oricum, nu știu, mare, Freddy, un cei mai mari. Și m-a plăcut mari, chiar și prestația acelui Floris actor, nu vine în cap numele lui acum. Deci da, a luat Oscarul. A luat Oscarul. Da, a fost impecabil, a fost impecabil. Chiar a jucat bine, este, deci da. Când te uitai la ăla, îl vedeai pe Freddy. Mă uitam... Nu, un film foarte frumos făcut, bineînțeles, artistic, că nu e făcut un film... Brian May s-a gândit să fie... un film artistic, pentru că mai toate trupele, dacă te uiți pe un canal, vezi toată istoria lor și toate sunt de alea. Ai făcut aia, nu știu ce, ăsta ai făcut artistic, mi-a plăcut, m-am dus să-l văd, dar știi cum e omul, hai că n-ai văzut un pic de mai mult, să vezi tu ceva acolo, să țățești un pic, așteptai, dar nu e. Până la urmă am realizat că foarte bine, pentru că Queen-ul este Queen și trebuie să aibă o ținută. Freddie mare de tot, unul în cei mai mari. Avea gândire, ai văzut ce făcea și la studio, deci nu era un solist care tu să-i spui ce să facă și el să vină. El singur. Da, e un tip de viziune, idei, da, de vizionare. Da, așa este. Mă uitam zilele astea, nu mai știu dacă pe Spotify sau pe Apple Music, pentru că a apărut și filmul Bohemian Rhapsody, piesa Bohemian Rhapsody a ajuns la 1 miliard de ascultări. Nu știu cum se traduce asta în bani, dar în general e o performanță când ajungi la 1 milion oriunde, orice ai face. 1 miliard? 1 miliard. Dumnezeule, și am văzut în film pentru că nu știam povestea. Acum am început cu piesa aia în care nu credea casa de discuri și așa mai e departe. E prea lungă. Dacă acum nu la fel. Acel DJ, mai microfonul. Nu dădea nimeni. Nu dădea nimeni. Dar și acum e la fel. Dacă vii cu o piesă de 4 minute, spun nu, trebuie să aibă 3 minute. Au 3 minute 30, nu știu, au ei în stand. Maxim. Da, știu că s-a impus. Sau ți-o taie la solo. Tu cânti și după 2 minute a tăiat. Când e solo... Una din explicațiile... mie îmi plac tot soiul de povești de astea
din istoria muzicii rock. Una din explicațiile succesului lui Stairway to Heaven este că opuneau adesea DJ-ii la radio, pentru care vreo 7 minute și ceva, și aveau timp de o țigară. Și o puneau destul de des, piesa fiind poate, altfel foarte reușită, da, a ajuns la notorietatea asta. Se fuma mult pe vremuri, da. Aia în magazine spune, nu mai acceptăm să cântați, să faceți probă la chitară cu această piesă. Ah, doamne, că... Și cealaltă, a doua, e de la Purple. Nu mai ta. Știi, mă uit la voi și eu știu, adică știu, vă bănuiesc de tot soiul de golănel care se întâmplă pe la voi, dar nu vreți să spuneți niciuna. Nu dăm nimic din casă. Nu, da. Vis-a-vis de film, filmul, eu, că rămăsese la film, mie mi-a plăcut foarte mult. Eu sunt amator de filme, documentare despre trupe. Chiar am văzut și filmul cu Matley înainte, care și ăla mi s-a părut foarte bine făcut. Adică m-a... Nu mi-a plăcut. Domnule, eu mă duc la un film ca să mă simt bine, că mă tot duc la film și sunt mai deschis așa. Până la urmă e un film artistic, nu trebuie să îl iei ca atare. Uite cum a fost Rockstar cu Mark Wahlberg, care a jucat foarte bine. Ți-l asta... închipuiai pe rapperul ăsta de Marky Mark să fie Rockstar? Chiar a fost și apare Miles Kennedy din film. Și ce? Apare Zach Wilde în filmul ăla. Apare Bonham ăsta mic în film. Este, filmul ăsta, da, în general m-a spus că te întreb. Ai văzut și tu ce înseamnă solistul vocal. În general, toți soliștii vocali așa se întâmplă și la noi în țară. Dau pe din afară. Unii chiar fac, dar totuși o formație compusă din 4 sau de 5 membri. Lucrezi, are un șef, dar nu șefii sunt neapărat soliștii vocali. Și ușor, ușor, și a lumea în cap, asta se întâmplă. De asta spun că a fost artistic. Pentru că mult mai grave să erau problemele. Deci a plecat pentru suma aia să facă altceva. Deci toți au în cap că ei singuri pot să facă ceva. Deci ei vin, se lansează la o formație, că de asta este enervant. Și se întâmplă la alții. Se lansează, vii, îl faci, el trebuie să... Cum și Costică. Costică, vezi că ai de spus asta în concert. Le spui la oamenii asta, vezi să te iubească, vezi că trebuie să fie așa, nu îi spune ce să facă. Și la un moment dat, face 20 ceva de ani, face 30 și începe ușor. Fără mine nu făceați nimic. Sau fără mine... Am înțeles, deci o să, între voi doi o să fie o problemă peste vreo 20-30 de ani. Și la ei sunt, ai văzut că a dat exemplu. Băi, eu sunt eu, dacă mă ascultați bine, dacă nu, nu. Și s-a dus și ai văzut ce a făcut singur. Tot nu a vândut multe albume la muzica pe care a făcut-o el în perioada aceea. Și a luat niște bani, dar era un om singur. Fii atent aici, o poveste asta care m-a amuzat maxim. Axl Rose este cunoscut pentru foarte rarele sale tweet-uri, da? El scrie pe Twitter foarte rar, are un cont de Twitter, scrie foarte rar și când scrie ceva este eveniment și toată presa ia și dă mai departe. Și a dat vreo 2-3 împotriva președintelui Trump și într-o zi a spus, s-a luat de Tim Cook de la Apple, că procentul pe care îl iau ei din muzica pe platforma Apple Music este foarte puțină, este foarte, foarte mic, și a spus despre Tom Cook îl cheamă, nu? De la Apple, că este un Donald Trump al showbiz-ului american. Și atunci a venit reacția lui Trump, care a spus așa, Axl Rose, acest Donald Trump al rock and roll-ului. Știi? M-a amuzat asta, chiar mi-ar fi plăcut să-i văd fața lui Axel, că și-a luat-o. Sorry, dar și-a luat-o. În fine. Da, așa stau lucrurile și stau, cred, la orice nivel, na. S-a mai băgat și el în seamă un pic. Sting singur a făcut treabă, a vândut, dar bine, Sting e pe altă nișă. Mă, cred că și Axel Rose a făcut. Na, nu pot să spui că n-a făcut. Da, a ajuns la AC/DC. Ok. Da, chiar cum vi s-a părut asta? Acum AC/DC-ul cu Axel Rose. Necredibil, așa, doar să... Mai microfon, mea, please. Mie mi-a plăcut. Axl are vocea lui, nu a să cânte niciodată ca Brian Johnson. A făcut față cu brio. Acum fanii, și eu sunt fan AC/DC, dar sunt fan Bon Scott. Pe cine să ia cu vocea? Puteau să-l ia pe tipul ăla de la Crocus, care cântă ca acolo. Dar nu l-au luat. L-au luat pe ăsta că avea box office.
A fost un turneu, sau câte turneu, un turneu au avut. Un turneu au avut, dar bănuiesc că da, și sunt tot și o grămadă de bani pentru acolo. Pentru că turneul ăla trebuia făcut, de-aia l-au și luat, că altfel nu-l luau. Semnat, trebuie să faci. Nu l-au luat că s-au certat ăștia doi și l-au luat că zic, domne, care credeți că e cel mai ăla tată, că ăla vinde și e credibil. Și au venit și aia care nu vreau să-l vadă, de curiozitate. Eu ce-am văzut așa filmări, omul a cântat corect. Nu e ăla. Nici eu nu sunt altcineva, nu? Păi nu, dar nici nu se cade să cânti altfel decât cum cânti tu. Că la XRO s-a potrivit mai bine pe genul ăla de voce, pe forțajul ăla sus acolo. Și a cântat, a acordat 4-40, că ea nu s-au dat mai jos. ACDC cântă în acordajul standard și așa au rămas. Mă uitam de pildă, a fost un... Adică nu mi-ar fi plăcut un album cu el, dar așa cu el în concert, ei au mai făcut cover-ul după ACDC care au sunat. Cu siguranță știi piesa Wood de la Alice in Chains. Da. Și am văzut-o eu cântată cu Hetfield într-un eu live. Cu Anselmo, tot într-un live. Și cu Web ăsta, cum îl cheamă, și cu Sebastian Bach și cu ăsta. Înțeles, trebuie să le văd și eu. A făcut un concert cu mulți invitații, le găsești pe YouTube. Și, ok, eu îți vorbesc de asta cu Hetfield pentru că pe asta am văzut-o, vreau să le văd și pe celelalte. Aia e o piesă foarte grea, sau mie cel puțin așa mi se pare, nefiind de specialitate, dar mi se pare că intră, trebuie să știi când să intri exact pe piesă, trebuie să știi cât să... E o piesă etalon, Alice in Chains. Și, băi, Hetfield a cântat-o exact ca el. Da, mi-a plăcut ce bine s-a pupat cu sound-ul Alice in Chains. A fost pur și simplu incredibil. Două singuri reacții diferite. Că l-a ajutat și timbru. Că contează. Cât de complicate sunt tehnicile astea vocale? Păi depinde adică, ce voce... Adică, eu știu, mai știu, merge cu o vodka înainte sau două sau o tărie nu pentru merge, că faci. Merge. Nu merge? Cu alcoolul nu merge. Mergea cu 20 de ani. Că așa aveam noi în cap, dar e o mare păcăleală. Să bei înainte de spectacol. În primul rând, tehnica vocală. Depinde ce voce îți dă Dumnezeu, cu ce voce te naști, poți să-ți găsești alt tip de voce. Cum a fost la Bruce Dickinson. Ăla s-a văzut, idolul lui era, cum îl cheamă, de la Purple. Ian Gillan. Ian Gillan. Și el căuta să cânte ca Gillan. Are ceva de Gillan dacă pui urechi. Eu am citit cartea și acolo mai afli niște chestii. Mm-hmm. După care au zis ăștia, bă, dar tu ești tenor, de ce nu încerci să-ți folosești vocea asta de tenor? Și uite așa și a descoperit el stilul ăla de voce. La primul album sună un pic diferit așa, dacă ești atent la Number of the Beast. După, de-abia după Peace of Mind și-a tilt seama că e tenor și a început să folosească vocea aia. N-am, și într-adevăr nu înțelegeam eu mâțeaia la aia lui, el săracul căuta să limite pe Gillan. Că Gillan era idolul lui. Și este. Nu înțeles. A durat ceva până așa găsit propriul stil, dar mare vocalist altfel. Nu te auzi, să știi. Dacă super vocalist. Dacă ar fi ok, cariera voastră de muzicieni și în lumea asta muzicală, cu artiști români sau internaționali pe care i-ați întâlnit, să aveți o poveste și un moment foarte mișto. Uite, de pildă, Godorăja mi-a povestit de întâlnirea lui cu Ray Charles, care a fost, din punct de vedere a emoției, mai sus decât toate celelalte. La voi care ar fi? În microfon, Nel. Primul rând, cum am spus înainte, ne-am văzut cu cei de la Deep Purple. Ne-am întâlnit cu Gillan. Un om normal. Nu venise John Lord, rămăsese la hotel. Toboșarul nostru a fost Ian Pace, mișto cu ochelare acolo, domnul inginer, și cu basistul, stătea la bar, avea o berică acolo și Glover. Și aia a fost o onoare. Bine, ne-am văzut cu mai mulți artiști, ne-am văzut și cu cei de la Def Leppard la un festival care a fost la expoziție acolo. Avem poze și am avut mai multe, dar zic cu cei de la Purple, pentru că Purple au scris o istorie, clar. Eram mic, eram înnebunit din Made in Japan, ascultam alea. Ia Maia când țipă, știi cum era înainte, acum țipă, mai solo ăla acum, sau Black Sabbath, sau
o grămadă de Zeppelin ascultam, Beatles, cu Beatles am început, nebunii și acum după Beatles, face la nebunie. Tocmai s-a reface Abbey Road, da, sau s-a refăcut și am pușcat toate vânzările în Anglia. Da, sunt muzica aia, băie, are ceva în ea, nu știu. Toate formulațiile astea mari care au fost, nu o să mai fie egalate în prezent. Nu vezi că toți fac cover-uri și la noi în țară. Cover, eu știu ce, în care se ieși Iris, e și nu știu ce, nu știu cum. Sau cover CDC sau Queen sau eu știu ce mai ce. Da, și Metallica a făcut un cover după Iris. Da, mă, da, sunt trupe de cover care da, cântă da, o oră și ceva, glumem. Nu e vorba de asta. Deci și noi când ne-am luat, eram și noi. Aveam o compoziție sau două. Și restul aveam cover-uri. Aerosmith, ce mai aveam? Black Sabbath, chiar și Santana aveam. O grămadă aveam. Era tot așa. Nu se spunea cover-uri, dar formație de evenimente, dar aveam asta, rock-ul. Costi? Păi, nu știu, așa de-a lungul timpului m-am întâlnit și eu cu diverse personalități ale muzicii rock internaționale, nu știu, Lemmy Kilmister, okay. Stein, Tommy Lee. E cea mai tare întâlnire, bine, cu Halford m-am întâlnit, că am avut ocazia de două ori și nu s-au aliniat planetele. M-am întâlnit cu Reaper, cu care am făcut niște poze, i-am dat un CD, ce a fost o întâmplare foarte haioasă, că asta s-a întâmplat la primul lui concert, când a cântat la un club în București, la Culture House. Nu știu dacă ai fost acolo, ai fost? Nu știu clubul, dar nu știu. A venit de vreo trei ori în România, în București cel puțin. A cântat și cu Hologramul lui Dio acum, parcă. Sau... Da, eram plecat atunci, eram plecat în țară, aveam turneu. N-am reușit să ajung atunci, dar am primit niște poze de acolo. Și, mă rog, ăsta era în turneu, era ultima lui zi de turneu. Și chiar se vorbise la nivel de manager să fac o piesă, să cântăm o piesă împreună. Și ăsta și-a concediat tour managerul chiar în ziua aia și era acrit. Și am zis promotorului, lasă omul, dacă e obosit, e așa, dacă are el chef, cântăm. Dacă nu, nu. Nu s-a întâmplat să cântăm, dar mă rog, am stat un pic de vorbă, i-am dat un CD și am arătat un tatuaj, că pe spate am tatuat Jugulator-ul, știi? Ah, ok. Și tipul a rămas așa, wow, îmi pare rău că n-am telefonul să-ți fac o poză, dar dacă mai stai pe aici, vreau neapărat să fac o poză cu spatele tău. Nu s-a mai întâmplat nici chestia asta, dar oricum, omul era, cum să spun eu, ultima lui zi de turneu a cântat impecabil. Când am dat mâna cu el, era, zice că dau mâna cu, nu știu, cu... Deci era praf, era mor de oboseală și ăsta a stat drepți așa în picioare. Ne aștepta pe noi să venim să facem poze un sfert de oră, până ne-au găsit aia prin sală, toată formația, unde sunteți. Știi, mă uitam la un interviu cu Dio la un moment dat și explica că toată, sau mă rog, alții vorbeau despre el, explicau că, mă rog, toată oboseala aia de turneu și așa mai departe, și vârsta și una alta, măi, când se suia pe scenă, nu dădeai gherle. Și l-au întrebat, cred că Sebastian Bach l-a întrebat. Apropo, băi, cum? Eu am o poză, ne-am întâlnit, am fost când a cântat singura dată în România la sala Polivalent. Am fost. În 1997, cred, sau 98, ceva. 96-97, cam așa. Și el a explicat, nu știu, pur și simplu mă sui pe scenă și merg lucrurile de la sine. E profesionist, l-am văzut și cu Black Sabbath, l-am văzut și singur, da, când a venit la București. Dio e recunoscut. Am uitat să-ți mai spun de Mick Box, de la Uriah Heep. Care și ei erau pe vremea aia în tinerețe tari de tot. Un om extraordinar, de nota 10. Cântă și ei. S-a întâmplat la un moment dat să fiu în backstage când a cântat la București Brian Ferry. Și care, apropo, are și o vorbă foarte drăguță, zice, cine își amintește anii 70 înseamnă că nu i-a trăit. S-a părut foarte amuzant în contextul ăla. Și la un moment dat stăteam la o țigară cu basistul trupei, care fusese basist, un tip la vreo 60 de ani, care fusese în tinerețile sale și basist în trupa lui John Lennon. Și care ne-a povestit la un moment dat că în anii 70 cele mai multe concerte le avea, bineînțeles, Elvis. Și erau... cel puțin două concerte pe seară.
Și erau în fiecare seară și aveau o echipă care lucra pentru el, de, cum se numeau atunci, groupies, ok, dar partea tehnică, care, ca să reziste la nivelul ăla de muncă, erau toți pe cocaină. Și el le-a spus, băi, astăzi nu mai este niciunul în viață, pur și simplu, pentru că uite cum au stat lucrurile, dar pur și simplu ca să reziste la nivelul ăla de muncă, că asta erau foarte puține ore de somn și foarte mult de muncă și bănuiesc că erau totuși la vremea aia niște standarde tehnice, mai ales la nivelul lui Elvis, mă gândesc. La voi cum funcționează treaba asta? Voi cum vă gestionați obosările? Noi nu suntem pe cocaină, să știi. Dar sunteți în viață, e ok. Nu, te vai, dar pe scenă am făcut și noi turneu, mai dar am microfonul, please. 10, da, uit mereu. Făceam și noi câte 15 zile și tot așa aveam două păzi, dar cântam o oră și o oră. Făceam pendel, cum se spune, pentru că făceam 80 de zile sau 100 de zile pe an. De asta ai și localități mici. Copșa Mică cu sau Media Știrnăveni, fiind săl micuțe, noi te aveam un barem. Că făceam cu un teatru din Petroșani, și trebuia să scoți 15.000 de lei sau minimul 15.000 de lei. În care aveai și bani, salariul tău, banii tăi, plus afișajul, chiriile și toate astea. Și trebuia să cânti două păzi. Și cântai câte o oră, deci două ore în fiecare seară, tot noi căram, tot este greu, dar le treci, scena te ajută când urci pe scenă, uiți. Și a doua zi seara, când ajungi la 12-1 în hotel, te culci și a doua zi la 8-9 sau 7 dimineața pleci mai departe cu mașina, cum erau atunci pe vremuri, de mergea cu 70 la oră, dacă nu se defecta. Și ajungeam în ultima clipă acolo, ajutam și noi la pus. Azi mergea multicorul, mâine nu mergea la mixer, îl hâțăna că era de la de telefonie. Ne descurcam cum puteam și noi. Și asta e, dar afară sunt alte reguli. Erau contracte care... De-aia l-a și de sus pe Elvis. Lua și doctorii, clar avea doctorul după el. E, oricum era și un manager foarte neprietenos acolo, am înțeles. Mă rog, și... Dar e greu și acum, e oboseală. Dacă nu te culci la 1 dimineața, cum ar veni să te trezești, să ai timp, este foarte greu. Și la instrumente, dar și la voce, pentru că da, e primordial să dormi, dacă ai pierdut o noapte. Dar una e să ai 20 ceva de ani, 30, merge să tragi, nu știu ce, dar noi fiind profi, eu am fost profesionist, am văzut întotdeauna, am avut grijă să se cânte bine, indiferent că e oboseală sau nu. Asta trebuie să ai pe scenă, să se cânte cât mai bine, fără greșeală. La celebru documentar despre Lemmy, mă rog, chiar Lemmy se numește, și foarte bine făcut altfel, și acolo erau unii care povesteau, băi, stăteam în barul Rainbow din Los Angeles și Lemmy era de 3 zile acolo și era fresh tot timpul, cum Dumnezeu asta fresh, nu doarme niciodată, bănuiesc că era de la, mă rog, tot soiul de substanțe pe care le-a luat la vremea aia. Dar iată cum funcționau lucrurile în America și cum funcționează aici, că bănuiesc, cunosc destul de bine lumea asta artistică și aici sunt tot soiul de chestii care se întâmplă, pe de o parte, pe de altă parte, ce pot să constat? Este că aici muzicienii vorbesc despre ei altfel decât cum vorbesc acolo. Chit că și acolo se iau în bețe unii cu alții, dar acolo parcă există, întotdeauna mi s-a părut, un mai mare respect față de muzicianul X sau Y. Spre exemplu, Sebastian Bach cântă pe scenă cu Rob Halford o piesă. Pur și simplu îi simți altfel. Aici parcă e chestia asta de Dâmbovița, de toată lumea se bârfește, toată lumea se... Mi se pare că nu se respectă suficient. Artiștii români nu se respectă suficient între ei. Sunt departe de adevăr? Dar nu au managerul de lângă ei, de lângă fiecare formație din această țară, care să înțeleagă și să gândească cum e afară. Nu se gândește ca acolo. Acolo sunt proiecte împreună. Băi, trebuie să facem împreună cu solistul X, asta, asta, asta. E un respect.
Și atunci fac, dar la noi dacă suni, unde cânti, păi cântăm la clubul X pe 2 lei sau nu știu ce. Deci nu există să vezi ceva înainte, să faci. Și eu l-am spus la mulți. Și aduce aminte, Costi, că am spus, hai să încercăm încă o trupă, două, să facem în trei ceva sau în doi. Încercăm și noi evenimente ca să atragem mai multă lume și să facem împreună cu formă. Bă, parcă le-ai spus nu știu ce, eu sunt cel mai tare sau eu nu. Eu nu fac. Există asta la noi în țară. Este și afară. Sigur, da? E altfel. Acolo. Un pic. Voi cum gestionați? În ce relație sunteți cu underground-ul românesc? Cu trupele din underground? Adică bănuiesc că vă mai întâlniți la festivaluri? Da, mai colaborat cu... Uite, cu Scarlet Aura am mai colaborat, am mai cântat o piesă în duet. În general, înțelegem, ok. Miris e o trupă rock. Care a mai cântat prin cluburi de underground, adică... Dar bănuiesc important. Uite, de pildă, noi spunem acum numele ei. Dar eu spun o întrebare. Ea a zis vreodată numele nostru, trupei? Că a cântat alături de noi? Nu, cred. Aici este diferența de Iris și altcineva. Deci noi întotdeauna am spus ce trupă ne place românească, underground sau când ne vedem cu ei, ne salută, eu nu-i știu. Dar ei vin la tine și îți întind mâna. Costică mai spune, sunt de la trupa cu tare, sunt de la trupa cu tare. Dar noi întotdeauna am spus cu cine am cântat sau ce ne place. E, alții se feresc să spună. Am vinilul ăsta cu al vostru aici. Ți-l am luat din cadru, ți-l bag la loc, Bogdan, imediat. Toată lumea e în circ. Știi, acum am dat în pasiunea vinilor și am o curiozitate dacă este tras digital sau analog. Pentru că dacă faci înregistrarea digital și o pui pe vinil, practic n-ai făcut nicio șmecherie, poți să-ți ieși și CD-ul. Treaba este să fie analog. Voi cum înregistrați? Păi, nu știu, cred că digital, dar da. Cu racul care ți-o trece în analog, cu... Se transpune în analog. Se transpune în analog. E foarte important pentru sunetul. Că dacă faci vinil, ăsta te întreabă, sună inginerul de studio. Iar noi am tras la saie. Mai microfon. Publică, care e unul dintre cei mai buni de la noi. Și bănuiesc că aș știu ce a avut de făcut, că ne-a și întrebat dacă scoatem și vinil. Pentru că, pentru vinil trebuie să-ți dea formatul analog. Înțeles. Deci studiourile de aici au ajuns ele la nivelul ăla. Credeam că sunt vreo câteva doar care... Păi chiar sunt câteva. Trebuie să fii atent la frecvențe, pentru că una e frecvența de CD, o pui pe vinil, poate să sară acu. Și atunci tu ori faci alt mixaj pentru el. Păi oricum, clar e alt mix pentru... Dar la noi am avut norocul că s-a potrivit. Pentru că am văzut în ce tonă, în ce frecvențe trebuie să ai aici. A citit o carte. Mai e microfon. Cristi și a citit o carte, într-o carte, cam ce frecvențe trebuie să aibă și s-a potrivit. Altfel trebuia să mixăm cu mai puține joase, nu știu cum, mai puțină duritate. Altfel sare acum. Știi, treaba asta tehnică, audio, a ajuns la un nivel la care... Spre exemplu, da, noi suntem un post de radio, noi comandăm niște jingle-uri dedicate care să fie muzicale și care se fac într-un studio de către muzicieni. Oamenii aia sunt atât de profi încât nu numai că, spre exemplu, dacă lucrezi cu un studio din Olanda, el poate să-ți redea engleza ta cu accent românesc odată, poate să facă treaba asta, doi la mână. Există între 0 și 20.000 de decibeli cât percepe urechea noastră, există o zonă care ne gâdilă foarte tare, ne provoacă plăcere de frecvențe, care, mă rog, s-a făcut o statistică și s-a dovedit că între frecvențele X și Y, nu le cunosc acum, pur și simplu noi... primim oareși ce satisfacție audio, pur și simplu ne încântă genul ăla de frecvență. Motiv pentru care sunt foarte mulți care lucrează exact în zona aia. Mă, mergem pe frecvențele astea că sunt foarte calde și așa mai departe. Iar un exemplu în acest sens pe care pot să-l dau ca să susțin ce vreau să spun este Megadeth. Megadeth, de pildă, întotdeauna, deși are un sound foarte abraziv și riff-urile alea sunt cumplite, sound-ul per total este foarte cald.
Are un sound foarte cald, are o, foarte bine egalizat, foarte, foarte într-un fel. Bine, și lucrurile merg mai încolo de atât. Băi, mi-e dor de vinil și importanța așezării pieselor pe disc care s-a pierdut este atât de importantă, revin tot la Megadeth, dar am o sensibilitate asta, e exemplu care îmi vine acum în cap. Avem Rust in Peace și avem la un moment dat una din cele mai zbutite piese de pe disc, Tornado of Souls. După piesa aia n-aveai altceva ce să bagi decât Down Patrol cu basul ăla ca să-ți contrapuncteze ceva. Și bănuiesc că asta e treaba de producător. Cât de important mai sunt producătorii muzicali în România? În afară de hai să zicem, cei care produc hituri pentru radio și ăsta e un business. Producător muzical e o meserie. Poate să fie chiar un muzician din formație sau să nu fie un muzician al formației. Cum e mai Godurja cu Iris Lună Plină. Mie, dacă mă întrebai atunci în anii aia, bă, îți place Lună Plină? Nu-mi place, frate. Că nu mai e Irisul ăla pe care îl știam eu, rock. E mai, nu mai Iris 2, soft, da. Adică, domne, sună, are așa ceva și de Metallica, de după care am văzut să-l pline și stai, frate, că nu e chiar așa. Oamenii gândeau în perspectivă. Au venit cu ceva nou, cu un sound, cu... pe care mesajul. S-a văzut că au avut un producător foarte bun, un manager, un producător muzical, nu? Deci Godurja și-a pus amprenta acolo și s-a văzut schimbarea. Și bine că s-a întâmplat chestia asta pentru că formația există și în ziua de azi. S-ar putea să nu mai fi existat formația Iris. Există producători în România? Na, ok, am mi pe Godurja aici. Există producători? Cu care să mai poți lucra, cu care să faci, să a venit Mihai la noi. Un nivel de performanță. Când a venit prima oară la noi, nu știam nici noi, nici el cu ce să mănâncă. Adică știam așa, dar la treabă faptic nu știam. Pentru că și artistul trebuie să fie de acord cu producătorul respectiv pe care îl ai. Și îți dai seama că una e să ai pe cineva să fie foarte mare și una e să fii la început de drumuri. Atunci fiecare artist, cum era la noi, a zis, ce vine ăla să-mi spună mie ce am eu de făcut. Pentru că piesele, orice producător muzical nu-ți face el piesele. Tu trebuie să vii cu ele. Iar el, având alte gusturi sau, eu știu, gândește, poate să spună, aici dă un stop, aici să facem asta. Fără de un tip de viziune. Nu vine să-ți compună el. Că noi am lucrat la lună la Să nu crezi nimic, e făcută o variantă în bossa nova. Și a venit un producător din Anglia, a adus și un saxofon, am pus-o pe piesă, există pe album, la care a zis, hai, și noi așteptam să ne zică el, faceți piesa asta în varianta. Nu, faceți ceva, vă rog, la studio. Și acolo ne-am jucat, ok. N-a zis nimic, că e bine, că nu e bine. Și noi am făcut-o, a rămas așa și cu asta, cu asta. De asta zic, noi am fost la începuturi cu Mihai, mulți nu aveau încredere, eu am avut încredere în el, în asta, și de-aia am avut mai multe albume înăuntru, pentru că cu el împreună, pardon, am făcut mai multe albume până când ne-am oprit, că el a trebuit să plece în Canada în perioada respectivă, și ne-am înțeles cu el, l-am înțeles eu pe el că e important, eu trebuia să-l înțeleg pe el, că ceilalți era dificil, trebuia să-l unești producătorul cu restul formației. Și atunci era vând idei de-astea multe, eu știu, Formotion, Mătase Albă, bine, ăla e un pic mai dulce, așa. Am făcut proiecte ca lumea cu el împreună. Și e bine să ai un om, pentru că își merită banul la un moment dat. E ușor acum, ce zic după aceea eu, ce zic acum față de altă dată. Și acum ar fi fost bine să avem un producător muzical. Dar nu mai sunt. Mihai are treaba lui cu formația lui, dar nu prea mai găsești. Casele de discuri nu mai au producător ca să zică, bă, îl știu pe ăla, că îl chem. Pentru că nici vânzările nu merg. Iar începem să ne văităm. A tot în țara asta. Nu e bine să ne văităm. Nu merg vânzările și atunci faci cât de cât aceste vânzări să rămână în istorie, aceste albume, viniluri, CD-uri, să rămână în istorie și cu asta basta. Poate pe viitor, peste 15 ani, se vorbim de foarte bine și se reeditează aceste proiecte. Dar e bine să ai un producător muzical și e bine să-l asculți, să ai încredere în el. Dar să nu fie exact 100% ca tine, să aibă alte gusturi.
E important. Asta cu vânzările oricum este o problemă în întreaga lume de când a apărut formatul digital, pentru că na, nu se mai vând unitățile. Singurul lucru care a revenit este vinilul. Cumva a revenit, doar că nu mai costă cât era. Înainte nu dădeai decât $10 pe el, acum sub 20 nu prea găsești. Apropo, pot să spun de Mai Godorogea că a vrut să facă cu timpuri noi. A reușit. Pentru că sunt altfel de oameni, Mike Godorogea e altfel de om și dacă tu nu reușești să-l înțelegi pe el, nu poți să te îmbini. Ai înțeles? Deci a încercat și cu Laura Stoica. E cam problemele, dar... Pe relațiile interumane acum, cu unii ai o chimie, cu alții mai. Ei au vrut să se aducă noi. Mulți au vrut să facă, dar în momentul când au ajuns să se cunoască și vine producătorul și îi spune nu e bine, ce-s piesele astea, încearcă să faci așa, în momentul ăla a prins dușmănie pe producătorul respectiv. Păi ce mă, vine și îmi spune el mie. Mai înțeles care este problema? Asta e cu omul. Deci trebuie să înveți, păi afară o școală. A venit producătorul X ăla care a făcut la... Nu știu la ce formație mare, a venit și la tine, e o onoare. Îl plătești, cât costă, sau casa de risc îl plătește și îl asculți. Cine a produs Metallica The Black Album? Bob Rock, parcă? Exact. Deci bănuiesc că omul ăla a făcut atâția bani că nu mai are... Da, nu te stai numai la bani. Procentual, că trăiește așa cu bine. Eu nu știu că a fost un documentar cu ei în care ai și... Some Kind of Monster. Că băiatul ăsta, Bob Rock, a tras cam tot la Black Album, inclusiv basul. Și era acolo în studio, trăgea chitară, bas. Dar sunt rari de oameni. Ăsta a lucrat și cu Mötley Crüe, am văzut tot așa un documentar și... E vorba despre Mick Mars, că are boala aia păcătoasă și nu putea participa la registrări. Și a venit Gagiu și a tras liniștit chitara în locul lui. Cu tonul lui, cu tot ce trebuie. Știi ce nu mi-a plăcut la Mötley Crüe? Revenim la film. Nu s-a ridicat la nivelul filmului cu Queen, dar... Și culmea a rupt pe Netflix. Dar mi se pare pur și simplu o istorie care pornește din punctul A și se termină în punctul D, B, nu la final și... Măi, îi lipsește treaba asta, îi lipsește cinematografia din film. E practic o înșiruire de evenimente cu actori. M-a distrat faptul că nu l-am revăzut, probabil că... Deci m-a distrat ca film. Deci ăsta, Bohemian Rhapsody, când îl prind pe televizor, mă uit așa din instinct, mă uit la el. Mi-am luat CD, l-am comandat. Ăsta la altul nu m-a atras chiar așa. Dar nu mi-a displăcut, că eu oricum, dacă nu-mi place, mă uit până la final, n-am ce să fac, l-am început, trebuie să văd ce finalul, dar nu-i mai acord atenție. Nu mă, dar te regăsești și tu în tinerețe cum erai, unele cu momente, te regăsești făcut ca mai film. Așa, da, nu știu e, să zic, au fost filme făcute și cu Tom Cruise despre diverse personaje din muzica rock, care chiar nu m-au atras ca film. Dar... Nu, dar dacă îmi permiți o comparație, hai să zic. Asta cu Mötley Crüe, parcă nu are spiritul trupei cum avea ăla cu The Doors. Lasă, nu, deci nu vreau să fac vreo comparație între muzica trupelor, ci pur și simplu de... Nu, vorbeam de film. De film. E așa. În microfonul. Mötley sunt cum ei Iris în România, e Mötley în America. În microfon, Nelu, că nu te auzi. Vorbești degeaba. Vorbește în microfon. Da, așa, mai departe. Așa, nu tu zi, nu ți-a plăcut Mötley Crüe? Nu am fost, mi-a plăcut cum arătau, așa, mamă, dar nu-mi place stilul ăsta. Hair metal, ok. Uite, Guns N' Roses e un produs în urma acestei trupe. Guns e altceva. Păi vezi, au luat ce a fost au mai o bun greutate, de la greutate, nu, da, ei. Guns N' Roses are și blues acolo, are și punk, ăștia nu prea au. Bine, e altă treabă, da. Ăștia au fost, are ceva. Nici pe ei nu i-am înțeles pe The Doors, că nu sunt fan. În tinerețe nu eram fan. O altă filozofie. Dacă voi ziceți de ei, acolo trebuie să fii pic. Mă retrag, n-am nicio treabă cu ei. Despre ei. Nu. Da, cam mult mistice. Dar de asta de rockstar ce zici de film? Nu am văzut rockstar. Nu am văzut, trebuie să-l văd, am auzit de el. E, și se cântă bine, că-s numai muzicieni de valoare și apar muzicieni de valoare în film. Ce tot văd, sau mă rog, de câte ori văd cât un film despre muzică, și încerc să compar cu unul singurul pe care îmi vine ca, cum să spun, o culme a perfecțiunii,
este Velvet Goldmine, știi ce zic? Nu. E un soi de istorie romanțată și, mă rog, cumva altă poveste, dar basically e istoria poveștii de, hai să zicem, prietenie între David Bowie și Iggy Pop. Cumva romanțată, cu niște... Dar e plină de, de... Adică te uiți la filmul ăla și pur și simplu încasezi atât prin culoare, cât și prin suprarealismul unor momente, faptul că oamenii ăștia chiar erau menestrei decadenței în acei ani și, și încasezi treaba asta cu tot. Băi, lucru pe care nu l-am simțit în filmul cu Mötley Crüe. Băi, ok, niște golan care mai golănesc și țaca pe acolo. A fost o pancărelă toată viața lor. Până la urmă, chiar așa s-a întâmplat cu ei, că ca dovadă, iar mai cânta, dar n-ar mai cânta, pentru că fiecare are proiectul lui, iar băiatul ăla săracul e la spital, cât o să mai fie la spital. Da, nu mai știu care e starea lui de sănătate. Și ăla se pare că era cel mai valoros dintre ei, așa că am zice... un chitarist bun. Bine, cred că toți au evoluat între timp. Da, filmul a fost drăguț, pe mine, eu l-am luat așa, ca divertis. Voi la Costic acum, pe mine m-a interesat niciodată să știu despre ăia ce fac și asta. Asta e diferența. Sunt unii oameni care vor, au citit, spun, țin minte și asta. Bine, nu m-a interesat. Ca și mulți artiști din străinat, din afară. Păi mulți nu interesează. Păi Angus, crezi că le interesează ce face trupa aia sau pe aia? Nu. Deci tu ai trupa ta, mergi mai departe. Ai de compus, trebuie să faci turnee, trebuie să faci un spectacol, regizezi, colaborezi și faci. De fiecare dată ești plecat în turneu, că te vei și cunoști altceva. Dar să stai că a scos ăla un film. Nu m-a interesat pe mine niciodată. Măi, de ce aș face așa ceva? Că nu sunt om de presă. Îți răspund eu. Ok, sunt eu om de presă, îți răspund eu și o să fiu de acord cu Costi. Una din cele mai fascinante trebi cu rock and roll-ul sunt tocmai poveștile. Înțelegi? Care creează și figurile legendare și... Na, poate cum e vorba aia, nu lăsa adevărul să strice o poveste frumoasă. Sau, uite-te la toată cariera lui Ozzy Osbourne. Dumnezeule, ce e acolo și ce minune că omul este încă în viață. Relativ bine sănătos. Toate treburile alea, toată viața lui, da? Atât muzica, cât și el ca personaj, este, cum să spun, a creat... Dacă vrei, vorbim în termen de marketing, produsul, dar nu aici vreau să spun. A creat legenda. Țara am și eu cunosc N soliști vocal care știu despre ei ce fac, așa că am auzit, dar să stau să mă interesez neapărat că vin la o emisiune TV sau radio și să arăt că, mamă, nu suport. Să arăt, îl știi pe ăla în proiectul cu tare, cu tare. Bun, scuză-mă, dar tu ce proiect ai făcut? Ce proiect ai, ce ai făcut tu? Cine ești tu? Păi sunt nu știu ce, nu știu cum. Nu mi-a plăcut niciodată să țin minte, n-am băgat în seamă. Ori faci ceva ce ai tu de făcut. Că ai văzut și cei de la Black Sabbath, chiar Ozzy, a fost un documentar unde a spus că a auzit de Queen și că au scos piesa X. Și i-au spus, bă, ce mișto ar fi să avem și noi ceva făcut în stilul ăla. Nu știu, la un documentar, un interviu cu el. A spus că ar fi vrut și el să aibă, că a auzit ceva. Dar nu stă să vadă ce face Brian May, ce face Freddie Neafredi, Mercury, cum a făcut el sau ce copilărie a avut el. Sau că a scos ceva. Da, a auzit că este unul cei mai mari și noi știm despre colegi. Dar să țin minte ce albume a scos Holograf, anul cu tare și că nu știu ce și când mă uit la documentar. Nu-mi trebuie, nu-mi servește. Când ajungi mai încolo și vrei să mai citești, să vezi dacă seamănă cu tine sau așa. Dar în general... Sunt foarte puține formații sau soliști care spun, au făcut aia. Numai la noi se întâmplă. Măi, sunt niște povești de viață, care unele sunt fascinante prin ceea ce sunt ele și personajele. Sau el sau alții. Da, eu îți spun de unde vine curiozitatea. Plus că mai e o chestie, sunt niște trupe care reușesc cumva să intre în conștiința publică. Și în momentul în care intri în conștiința publică, băi, vrei, nu vrei, vorbește lumea despre tine, că aia e. Și cred că e ok că vorbește. Că îți place, că nu-ți place, na. Da, citești, eu te-am mai citit așa, dar
Adică, uite, și tu te-ai uitat la filmul despre Freddie Mercury, pentru că e o perioadă de viața ta cu care rezonezi. Acum, totuși am și eu o vârstă. Știi? Mai mă duc să văd. Hai să vedem dacă e să văd un film, să-l văd despre el, știi? Mi-am comandat un CD înainte, de la Londra. L-am comandat cu filmul. Mi-a venit, l-am văzut acasă, l-am mai văzut și la noi, să-l auzi. Așa. Dar... restul nu ar trebui să știu, am auzit formații, le aud, dar nu trebuie să știu tot ce există pe pământul ăsta, un artist, pentru că un artist care face performanță, ascultă-mă ce spun, așa afară sunt o grămadă, sunt mai toți, ei își văd bucătăria lor, nu stai să te uiți ce a făcut ăla acum 15 ani, 20 de ani, tu ai valoarea ta, adică eu am valoarea mea, să zicem, o altcineva, și tu te ocupi de bucătăria ta, formația ta, formația ta are un nume. Nu e obligatoriu ca altă trupă mică sau cine știe alți soliți vocali în țară să știe istoria ei, ce au făcut ei în 97, doar așa, dacă face un film și vor ei să se uite mai încolo, peste 15 ani, când au și ei vreo 50 de ani. Că restul nu-i interesează, ei se gândesc la ei, ei sunt nebuniți de ceea ce fac ei. Fiecare artist e nebunit ce face el. Dacă mai ascultă o piesă la radio, băi, ce frumos e, cine o cântă aia? Opa! E altceva. Revin la ceea ce spuneam la început. E treabă și de context. Adică imaginează-ți momentul cu Dave Mustaine și Metallica. El întotdeauna s-a raportat la Metallica ca să... Na, a fost foarte interesat de ce se întâmpla acolo, pentru că trebuia să fie mai bun și să se autodepășească mereu. Și a ajuns la nivelul de performanță la care a ajuns, dar în permanență raportându-se la aia care l-au dat afară. Na. Da, am auzit de el când am zis cine este... trupa. Păi uite, chitaristul a fost la Metallica o perioadă și acum... Asta da, am auzit. Dar restul să mă intereseze... Mă interesează ce cântă, îl ascult. Ascult muzică de afară. Cu trupe tinere, vechi, ascult tot timpul. Da, mă, resorturile prin care... Dar lor nu pot să o bag în cap, că nu mă interesează. De resorturile prin care ei ajung la tip de performanță, băi, poate fi o poveste de viață fascinantă, știi? Pur și simplu. Adică na, ia exemplu Freddie Mercury, că ok, am văzut cu toți trei filmul. Deci, povestea în sine construiește legenda și lumea asta vrea să vadă, vrea să vadă legende. Și iată. Revenind la toată lumea, e un circ, spectacolul pe care o să-l faceți la circ. Vine și Nuțu? Adică măcar atât puteți să spuneți? Vine. Vine de cu o seară înainte, două zile. O să repetăm cu el, oricum repete el acolo, i-am trimis tot ce are de făcut, mail, ține legătura. Asta ce presupune că ai trimis tot ce, sunt niște partituri sau? Nu, știe programul, le lista cu piese, în caz că mai este nevoie mai ceva, înregistrăm la sală și îi trimitem lui să audă, să cânte după noi, împreună cu noi, și restul... Lucrez acum cu relul și cu regizoarea noastră, Gabriela, lucrăm să punem în practică ce piese cei de la Trapez sau, știu, alți artiști de la circ cu care să lucrăm cu ei, când intră, când Costică, pur și simplu, are și el un rol în spectacol. Solistul vocal are și el un rol în spectacol. Am înțeles, deci ăsta o să fie un spectacol în toată regula cu toată lumea, e un circ la cel mai propriu mod. Da, deci noi încercăm, asta este stilul Iris. Asta e gândirea noastră, adică, să ne apropiem cât mai mult și este foarte costisitor acest spectacol. Deci e o producție de vreo 20.000 de euro. Atâta cost. Și spectacolul, vă spune o poveste? E o poveste? Aproape. E o poveste. E conceptul ăsta care se dorește o transpunere muzicală, eu știu... Adică ai putea să spui, poate fi un fel de musical? Nu, transpune diverse sentimente firești trăite de oameni de-a lungul timpului. O fază de asta. Dai seama, unii ajung să te muște pe la spate, alții nu au, sunt amărâți, alții iubesc, alții... Chestii firești ce se întâmplă pe acest pământ. Mai sparge și un set de tobe ca anul trecut? Da, vrem să facem un DVD sau dacă nu... Am întrebat dacă mai spargeți un set de tobe ca anul trecut. Nu mai, că n-avem loc. Nu l-am spart pe ăla. Nu l-am spart, mi-a fost milă. Nu, dar e un concert, ne-am băgat la ceva foarte dificil,
Dar ăsta a fost și visul meu de mult timp, să facem ceva, să unim, să facem rock-ul, altceva decât să fii pe scenă, intrăm, o introducere, Costică spune piesa aia, urmează alta, urmează alta, și așa e frumos. Încercăm odată pe an sau odată când, la 2 ani, când putem, să facem un spectacol cu o tematică. Așa astea, na, până la urmă trebuie făcute în timpul vieții, că na, nu o să le faci la 80 de ani. Acum cred că e cel mai bun moment să le faci. De-aia repetăm mult, vedem unde intră artistul respectiv de la circ, piesa cu tare, cum începe, luminile, cum le așezi, pentru că o să lucrăm cu doamna de la circ, ministra de la circ, pentru că știe despre ce este vorba acolo. Sunetul și luminile sunt moderne, sunt de ultima generație, cei de la Metropolitan, de la circul nostru, ecranele video, aparatură extraordinară. Și atunci, împreună cu ecranele video, cu luminile și cu asta, vor da o imagine foarte bună și va fi filmată și de TVR. Exact așa cum arată irisul acum, Costi. Care este cel mai nesuferit și antipatic în trupă? Nu cred că e cineva antipatic sau nesuferit. De ce? Le întrebam, da, vreau, sunt curios cum mai funcționează lucrurile pe la voi în noua formulă. Nu, și cu ceilalți membri ne-am înțeles perfect. Nu văd cine ar putea fi nesuferit. Vii, când ești profesionist, te duci acasă. Altceva ce vezi, ne iubim după? Cumva, nu. Da, mă gândesc că... Ai văzut cum se poartă la companii? Ele merg în team building, voi mergeți în turneu. Cumva, într-un fel sau altul, trebuie să ajungeți ca o familie. Mai există și conflicte. Există unul care e mai mutrăză, unul care întârzie tot timpul la autocar sau așa mai departe. Și zbiară unul de nebun și se urcă mașină și pleacă mai departe. Trebuie să ții unul la altul. Pentru că suntem puțini, nu? Lucrăm, ne vedem, lunea, marțea, fiecare, duminică este acasă, ne vedem la repetiție, când ne vedem. Sâmbătă sau vineri. Microfonelu. Sâmbătă avem concert sau vineri, ne vedem, fiecare își face treaba, suntem profesioniști, nu? Cât o să fie biletul la spectacol? Sigur, nu știu, dar cel mai ieftin cred că va fi nu mai știu, un 50, un 40, nu știu. 50, 50, 70 și 120, cred. Am înțeles. Da, trebuie să fie foarte interesant ce o să se întâmple acolo, sunt curios. Da. Și se și filmează, ai zis, de câte TVR și o să fie dat... TVR-ul am... O să fie transmisiune directă. Sunt oameni minunați, am reușit. M-am văzut cu dânsii și au fost de acord să sprijine acest proiect. O să fie transmisie directă sau... Radiodifuziunea Națională va fi și ei vor fi împreună cu ei. Da. Nu direct, nu. A, o să înregistrează, da, să monteze părul. Okay. Se va da când doresc dânsii, de sărbători, după sărbători. Este un spectacol dificil pentru că trebuie să te vezi la repetiție și cu cel de la TV, cu luministul, sunetistul, cu cei care participă la spectacol, când intră, unde se aprinde luminile, unde se stinge, unde avem și solo de tobe, are și dialogul și Costică cu publicul, Costi, în afară de, trebuie să fie actor să cânte și este foarte dificil. Costi este un pic mai ricit. Costi, dacă am zis că seamănă cu cel de la Judas Priest, el e maniera aia. E foarte greu să fii, cum să spun eu ție, să cânti dur și să fii și dulce. E? Să fii comic. Nu. Nici eu nu sunt comic. Sunt serios și îmi văd de treabă. Așa e și el. Așa, da. Halford este serios și cântă. Nu stă să se joace, să râdă, să facă balet sau nu știu ce. Și Costi, în 2 ani de zile, am reușit să-l facem să fie un pic mai dulce, mai, nu știu. Și eu sunt la fel, când plec acasă sau cântăm, mai alt concert. Sunt și eu mai serios, așa, mai... De? Dar o să ne iasă concertul ăsta, va fi dificil, dar... Știi ce sunt curios în toată cariera asta voastră de muzician? Care a fost cea mai bizară, hilară reacție care presupune ori o reacție pur și simplu, ori o întrebare, ori o întâmplare care a venit din partea, hai să zicem, vreunui fan, spectator? O chestie ciudată care vi s-a întâmplat?
pur și simplu. Uite, îmi povestea de pildă la un moment dat Doru de la, de la Mono Jax, că pe vremea când cânta în AB4, cânta un Fire. A, bine, pe acolo toată lumea era fumată. Avea un grup de fane și dacă își, își puneau guma de, de mestecat în scrumieră, așa veneau fanele și le luau guma din scrumieră. Și, da, just really, că se întâmplă și la noi. Era în Fire, mirosea iarbă, hai să fim serioși. Chiar așa? La câtă iarbă s-a fumat acolo, cred că mâncau ăia toată scrumierea. Da, nu știu ce să zic. Eu nu știu, noi n-am prins niciodată să vină după personaj. Noi cineva să, să ia da, ceva după noi. A strigat cineva ceva din public, a, te-a întrebat cineva ceva de păr, habar n-am, o chestie de-asta. V-a făcut cineva sataniști, v-a... Asta da, era clar. Adică o chestie la care ce să rămâi... Cam, mi s-au întâmplat o fel de chestii, așa mai... Dar chiar dacă până la final, dacă mi-am aminte, îți spun. Ok. Chiar sunt curios cum... Na, sunt tot soi de ciudați în toate zonele. Știu la un moment dat că eram într-un club și cânta Motor Act. Da. Da? Și era... cum îl cheamă pe toboșar? Păi depinde care, că au fost vreo doi acolo. Care cânta și în Tectonic, dacă nu mă înșel. Da, Gusti. Era Gusti la tobe. Și, băi, ei cântau pe scenă și a venit un băiat la intrare care insista că se știe cu Gusti și că să vină să-l ia de la intrare. Ce și am zis, bă, bate la tobe, zic, vrei să, după ce se termină piesa, să întrerupă concertul, să vină să te ia? Cred că și știu cine întreba de Gusti. Da, și urmă s-a lăudat că avea un pistol la el și am zis, ok, da, da, toți sunt oameni cu probleme, iată. Da, erau tot felul de ciudați. Care, da. Dai seama ce pistol avea la el. Cred că avea o sticlă cu vodka. Noi odată, când am cântat în Italia în 94, nu aveam ce să facem, încă nu era de lucru în țară, am fost o perioadă scurtă, mi-aduc aminte că am cântat la lacul Como, lângă lacul Como, pe malul lacului, era o terasă. De acolo am avut concert. Club au venit, oamenii veneau, au parcat motoarele și îți dai seama, e un loc pur și simplu orice terasă, eu eram pus cu spatele pe unde intrau oamenii, deci nu era nimic o scenă. Pur și simplu erau, au dat niște mese de acolo și eu stăteam aici cu tobele, colegii mei erau în fața mea și oamenii treceau pe lângă mine și se duceau la mese. Și am început să cântăm, că ai spus de nu știu ce. Mm-hmm. Și a venit unul la mine, cred că era dus, drogat, și a zis că vrea piesa cu tare. Bă, dar o piesă nu mai mi-aduc aminte. N-avea nicio legătură cu ce știam noi și cântam. Ușor așa se clătina. N-aveam pe nimeni să mă apere acolo. Și auzisem, după aceea mi-au spus că vin drogați, o grămadă erau acolo. Poate să bagi cuțitul în tine. Eu știu. Eu, aflând asta, deci a început să-mi fie o frică, eu cântam. Și el a venit, nu s-a lăsat. Iar a venit lângă mine. Nu-i pugnit un băză de loc. Cine să-l dea? Nu trebuie să fie agresiv. A venit cineva, l-a mai dat ușor și pe aceea am văzut că era pe afară, pe lângă casele alea pe acolo, stăteau rezemați, pipii făcut pe remorca noastră cu scule. Deci e curând. Bine, locul era frumos, dar să stai neprotejat, deci e grav de tot. Asta am spus. Și cerând și o piesă pe care nu știe eu, una de pe la ei pe acolo, din Italia. Deci era grav de tot. Domnule. Voi pățiți de-astea din partea publicului cu babopa aia? Nu, n-am pățit niciodată. Nu, nici înainte când cântam cu alte trupe. Dacă mai era cât un recalcitrant, oricum n-a ajungea la scenă. Nu înțeleg. Deși s-au întâmplat de multe cazuri, nu numai cu mine sau cu trupe rock, să urce pe scenă și să... Na, uite, ăsta de la Pantera a murit seara pe scenă, cum îl cheamă. Dar... Da, mă mai uitam eu filmare pe YouTube cu Maynard, care este și luptător de jiu-jitsu și s-a suit un fan pe scenă și l-a ținut imobilizat 10 minute. A stat pe el și a cântat mai departe, dar l-a ținut pur și simplu imobilizat. Că uite, mă, ce se întâmplă totuși. Și la nivelul ăla unde sunt scene ești mari și altă fază. Poți să arunce cu steluțe ninja otrăvite în tine. Na. Așa ai dat tot. Deci că au aruncat da, în Ungaria într-un club, dar nu cu steluțe ninja da, otrăvite. Nu știu cu ce dracu și l-au rănit. Da. Știam că la Belgrad. Sau la Belgrad. La Belgrad a fost o treabă. Da, 6 copci. A ținut, da, ci că a adus cântarea până la capăt. Și am prins o cântare în Bulgaria cu Lemmy. Pur și simplu s-a întâmplat.
Și tot așa, a aruncat cu o bere, cum da, în fine, și băi, a oprit concertul și a zis la, you're a fucking hero. I'm staying here in the lights, you're staying there in the dark, you are a fucking hero, ceva de genul. Și cumva și-a atras, bineînțeles, tot publicul de partea lui. Bănuiesc că nici nu era foarte greu. Da, un medieval prin excelență. Dacă ai băut și ești bea, ce să mai știi, s-au drogat? Mai ții cont, asta e rău. Că dacă era Axel Rose să rea mai pe ăla pe scenă, că ăla știi că e nebun. Știu, da. Axel nu odată s-a sărit după scenă să bată cu ea în public, că atunci cap. Și ăla al nebun. Putea să-și ia un cuțit în cap sau cine știe. Și acolo sunt probleme, da, da. Da, este, pe asta îl definește pe el. Noi n-avem vocaliști de ăștia nervoși pe aici. Nu știu, ar fi, dar nu s-au dat în... Nu te mai aud, nu știu de ce. Nu s-a ajuns la noi chiar așa, dar noi n-am avut probleme niciodată, Doamne ferește, bine că n-am avut, pentru că o să cânti cu frică sau la un moment dat te oprești și nu mai... E greu. A, uite, să spun o întâmplare, care e și în contextul ăsta. Eram la o lansare de album, undeva într-un club în București și, mă rog, pe euforie totală, pe final cu tipul ăla. Nu erai tu acolo. Nu eram? Nu, că nu eram cu Iris atunci. Eram cu prietenul tău, Mese, dacă ești prieten. Nu-i mai spune numele. Ai văzut? Bă, frate, și să urcă ăștia. Deci au ajuns ăștia din primul rând, au ajuns pe scenă aproape. Bine, era așa o distanță politicoasă între noi. Până îmi smulge unul microfonul din mână. Nu spun cine e, că e om de presă. E un coleg de-al tău. Și în momentul 2 a plecat o stângă. Că... I-am luat microfonul din dreapta și l-am pognit, i-a dat una, s-a dus înapoi în public. S-a făcut liniște, mi-am cerut scuze și am continuat cântarea. Dar nici nu cred că trebuia să-și cer scuze, dar în fine. Da, deci nu pot să înțeleg. Deci a fost un moment de panică că la un moment dat ea veniseră peste noi și ăsta fiind beat, că era luat sărat. Uh-huh. El e un tip super mișto, e un om de presă, noi dăm numele. I-am luat microfonul din mână să zică el nu știu ce la microfon. Și atât, i-am dat o palmă și a zburat. În primul rând, direct. Și s-au calmat oamenii, s-au dat mai în spate și va continua concertul. Da, toate astea se întâmplă în general. N-ar la rock nu-i chiar așa, că de-aia ziceau nu te duce la rock, că nu știu ce, nu știu cum și alte chestii. Dar nu se întâmplă. Deci oamenii se întâmplă sunt civilizați acum. Oamenii sunt băuți. Se întâmplă în locurile alea unde îi lasă. Mă, așa e și la rock and roll acum, să bea. Da. Să bea, da. Dar unde nu se bea? Nu era un concert unde nu erau bodyguards. Cred că cel mai tare m-am amuzat la, cred că eram la Sony Sphere și am auzit un rocker, da? Era un rocker care vorbea cu un altul la telefon și își dădea întâlnire. Zicea, am două beri în mână și un tricou negru. Eram, băi, toată lumea are două beri în mână și un tricou negru. Dar el așa își dădea întâlnire, ok. Băi, foarte mulțumesc că ați venit și eu o să vin negreșit la concert, adică vreau să văd ce se întâmplă la circ. Hai să mai repetăm o dată data, 22-11. 22 noiembrie, ora 20, la Circul Metropolitan din București. Circul două ore normal. De cântare cu Iris și cu cei de la circ, plus invitați speciali, plus Nuțu. Plus Nuțu Olteanu, plus să vină că vor rămâne în istorie, vor fi filmați de către televiziunea română noastră, națională. Am înțeles. Vor rămâne în istorie. Mulțumesc mult că ați venit. Noi mulțumim. Și noi mulțumim. Hai. Invitați. Ne reauzim și la următorul album, neapărat. Sigur. Adică avem ceva la anul? Nu, o să lansăm, dacă e, DVD-ul acesta. Sau a, bun. Din concert, din acest proiect. Bine, sunt singurul vicios să înțeleg mar de buza de țigară, încheiem aici, papa.